Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, To save for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Boom, baby, suntem live, Seara de Cripto, episodul 11 din sezonul 8, magie, vrăjitorie cu Jerome Powell la datorie. Ne-am îmbrăcat și noi frumos în așteptarea, desigur, lui Jerome Powell, care ne va spune ce se va întâmpla cu dobânda de referință din Statele Unite, dacă dobânda va rămâne la 4,5 unde este în momentul de față, sau dacă vom vedea cea mai mare surpriză din istorie în care Jerome Powell va veni și va spune tăiem dobânda de referință sau o ridicăm. Desigur știți probabilitățile sunt de 99% ca Jerome Powell să lase dobânda la 4,5% și nu de asta se vor mișca piețele astăzi, ci piețele se vor mișca din acele proiecții economice pe care le face Fed-ul, acel dot plot care ne va arăta dacă Fed-ul taie de 2 ori, de 3 ori sau cine știe, poate o dată sau deloc în 2025. Acolo vor mișca piețele
și desigur la întrebarea dacă cumva oprește quantitative tightening sau dacă se gândește să oprească QT-ul, da? Adică scoaterea banilor din economie. Asta e foarte important și la asta se vor uita piețele în această seară pentru a putea vedea dacă ele vor urca sau vor avea corecții destul de mari. Acum, luni, am avut o corecție pe piețe, marți la fel am avut ceva corecții, astăzi totuși piața urcă, luni totuși am stat un pic mai stabil, dar marți am avut corecție, ați văzut că am avut ieri corecție, astăzi piața cumva a avut o urcare Ethereum peste $2000 pe care o aproximam dacă v-ați uitat la ultimul live în care vă ziceam că cel mai probabil și Bitcoin și ETH vor merge mai sus, targetul pentru Bitcoin n-a fost atins, 86.000, dar poate îl vom atinge astăzi. Pe chat lăsați comentariile voastre ce credeți că va face Jerome Powell astăzi, va zice cumva că oprește acel QT, adică scoaterea banilor din economie până în mai, cum aproximează piața de asta și crescut un pic ETH astăzi, sau credeți că va spune că nu se va întâmpla asta? E foarte interesant în această ședință ce va crede Jerome Powell despre acele tarife pe care le-a pus Donald Trump și ce crede el e foarte important în legătură cu inflația care a fost desigur parametru important pentru care Jerome Powell a ridicat dobânzile până la 5,5% din 2022. Știm foarte bine că ele erau foarte scăzute, erau chiar spre zero în momentul în care ne-a lovit COVID-ul, iar Jerome Powell a tăiat. Desigur, în această seară am făcut o prezentare înainte de acest eveniment, undeva la 20 de minute mai avem până când vedem decizia, nu? Decizia care nu o să fie o mare surpriză, dar o să vedem și acele proiecții economice care clar le vom analiza aici în timp real. O să începem imediat în aproximativ 2-3 minute pentru că vine acum peste noi Jerome. Jerome va vorbi la ora 8:30 ora României, ok? Asta ca să știți când vorbește, 8:30 ora României. O să stăm aici și o să analizăm. Dacă sunteți pe chat aici, lăsați un comentariu ce credeți că se va întâmpla. Credeți că Jerome Powell cumva va zice acel QT că se oprește? Credeți că va fi un pic mai dovi sau nu? Imediat voi spune și opinia mea ca de fiecare dată și avem desigur și acele zone pentru piețe de urcare sau de coborâre. Desigur voi da o direcție ca de fiecare dată, nu o să zic dacă urcă, scade și dacă scade, urcă. Nu, am dat direcția și data trecută și mereu o să dau în fiecare live și nu mă dau înapoi de la asta. Bun. Hai să vedem, îi norocește ăștia cu shorturile, zice Marius Sândoi, e un pic bullish aici. Salutare Alina. Salut Marius, mai verificat și butonul de like. Dacă vă place acest live, îți dai seama, în timp real analizăm tot ce se întâmplă aici, nu e nimic în spate, nu e niciun problem. În timp real analizăm să vedem ce zice Jerome Powell și întrebările care desigur vor fi foarte importante pentru Jerome Powell. Sperăm să-l întrebe de acele tarife al lui Trump. Din punctul meu de vedere, acele tarife nu vor fi văzute realist vorbind în partea de inflație până probabil în mai. Și vedem atunci ce se întâmplă, probabil va zice și asta Jerome Powell. Și sigur va zice more data, ca de fiecare dată, da, asta zice el, more data. We need to see more data. Adică ne trebuie mai multe date ca de fiecare dată, nu? Bun. Ați dat și like sau uitați-mi ce Marius Sândoi, dacă vă place vezi butonul mai jos. Hai noroc, zice Robert aici, Pampi zice Florian Rap, salutare, hai cu short 78k, like. Lunga agonia asta de așteptat, salutări, da, dar poate să fie și o oportunitate. Este lungă, ETH sub $2000, da, poate să fie în același timp și o oportunitate. Bun, hai să nu mai vorbim, doar ce mai avem 20 de minute. Hai să mergem direct aici la analiză și asta v-am pregătit pentru acest live. Bam, ca de fiecare dată o prezentare stufoasă aici. O să trecem prin macroeconomie, o să trecem prin piețe financiare, o să trecem desigur prin decizii și care va fi impactul pentru aceste piețe astăzi și desigur ceva preconizări. Bun, putem să vedem aici ședința FOMC din 19.03.2025, 19 martie astăzi, creată de mine exclusiv aici, da, cu mânuțele astea două. Iar ce vedem? Îl vedem pe Trump aici, care zice, iar nu tai, lasă că vedem noi, nu? Iar Jerome Powell îi zice mai ușor cu tarifele, că nu tai, pentru că o să crești inflația. O să trecem desigur prin inflație, CPI Core, prin șomaj ca de fiecare dată, S&P,
DXY, BTC, VIX, Nasdaq, o să trecem și prin asta, rată dobânzii de referință și desigur la ce trebuie să fim atenți și asta foarte, foarte important, nu? Deoarece sunt lucruri care vor mișca piețele astăzi. Dacă mai aveți prieteni cu care puteți vorbi despre investiții și cripto, mai ales după perioada asta negativă prin care trecem în momentul de față, o traversăm împreună, dați acest live deoarece probabil vor mai învăța și chestii despre economie și poate cumva vor fi atras să înceapă în sfârșit investițiile, fie că le fac în cripto, fie că le fac în acțiuni, fie că le fac în ETF-uri. E foarte important să înceapă, e foarte important partea de investiții, mai ales dacă ai undeva între 20 și 30 de ani, dar și dacă ești peste 30 de ani, niciodată nu este prea târziu pentru a începe partea asta de investiții. Bun. Hai să începem direct, deoarece mai avem aproximativ 18 minute. Începem desigur aici cu inflația CPI și core, foarte, foarte important pentru Jerome Powell. Targetul Jerome Powell este undeva la 2%, mai ales pentru core CPI. Interesează foarte, foarte mult acest core CPI pe Jerome Powell. Știm foarte bine că acest core CPI, adică inflația asta core de bază, exclude prețul volatil. Aici putem să vedem al mâncării, al energiei, al taxelor, adică exclude mai multe lucruri și e un pic mai realist din punctul ăsta de vedere. Ok, bun, și putem să vedem aici, dacă ne uităm la un overview, inflația CPI în scădere, nu? Poate un șoc pentru multă lume. Explicam în video precedent pe care încă vă invit să-l vedeți, nu? Despre acest eveniment, dacă nu l-ați văzut, undeva la 29 de minute, că Jerome Powell are într-un fel PTSD, adică e un fel stresat. E un pic stresat că această inflație va reveni și acum îți dai seama ce stresat e când îl vede pe Donald Trump că pune tarife. Îți dai seama că nu mai poate să doarmă noaptea. Bun, deci ne uităm aici la core CPI, putem să vedem 3,2 în decembrie, putem să vedem aici în ianuarie am avut o mică urcare 3,3, iar pe februarie, că noi ne uităm întotdeauna cu o lună în urmă la aceste date, 3,1, adică în scădere, ceea ce e binișor din punctul meu de vedere și probabil trendul ăsta pe inflație va fi de data asta tranzitorie, adică inflația, cum ai văzut-o aici un pic în urcare, ulterior va fi tranzitorie, dar Jerome Powell probabil își va da seama de astea undeva în mai-iunie, deoarece de-abia atunci putem vedea impactul real al acestor tarife, care, apropo, tarifele intră în funcțiune și mai agresiv din 2 aprilie, acele tarife reciproce pe care le pune Donald Trump pentru celelalte țări, adică ce au celelalte țări le pune și Donald Trump aceleași tarife, nu? Ca să înțeleagă toată lumea, dar nu adaugă. Adică dacă o țară are 25, el pune 25, dacă o țară are 5, pune și el 5, adică nu adaugă peste chestia aia, deoarece a venit Bessent și a zis asta, că nu crede că va adăuga. Bun. Acum, CPI-ul simplu putem să vedem aici că a urcat din septembrie anul trecut până în ianuarie, unde a atins zona de 3% aici pentru CPI, totuși la ultima citire pe luna februarie 2,8, deci nici asta nu e atât de exagerată. Putem spune că inflația este sub control în continuare, dar lui Jerome Powell nu o să-i placă, deoarece are PTSD și o să zică da, hai să vedem ce se întâmplă cu aceste tarife, deci probabil nu mișcăm dobânda de referință de la 4,5. Ok, bun. Ca el să taie, ce trebuie să întâmple? Păi inflația trebuie să pice la 2 sau mergem la următoarea parte care se numește șomajul, care întotdeauna a fost o cheie pentru această tăiere de dobândă. Șomajul în SUA, ultima raportare pentru șomaj, 4,1% în urcare. E bine, binișor, nu vrei să fie nici prea sus, adică 4,5 plus, deoarece atunci intri în zone de recesiune, a zice că e cât de cât normal momentan, da, un 4,3 poate ar fi ajutat cu o inflație în cădere aici, pe Jerome Powell poate să-l forțeze, că de fapt asta vrea să facă Donald Trump, vrea să-l forțeze să taie dobânda pentru a avea împrumuturi mai bune. În acest timp Bitcoin pică 84.182 și ajungem și la partea aia ce cred că se va întâmpla în 15 minute imediat. Dacă aveți răbdare, apăsați butonul de like. Bun. Dacă uităm la șomaj, șomajul a oscilat 4,2, 4,1, 4, putem să vedem la început în ianuarie a fost chiar 4, un șoc pentru piețe, în februarie 4,1, totuși cât de cât stabil, adică stabil e ok, dacă pică sub 4 atunci ar putea fi o problemă, deoarece de îndată ce șomajul se duce mai jos, inflația te-ai putea gândi că urcă, deoarece acești indicatori economici întotdeauna sunt interconectați, nu? În momentul când șomajul scade, poți să te aștepți la inflația că urcă, în momentul când șomajul urcă, adică
că oamenii nu mai au locuri de muncă, poți să te aștepți ca inflația să pice deoarece oamenii nu mai au bani să cumpere absolut nimic, nu? Că nu mai au cu ce să cumpere și atunci intri într-o zonă în care ai vedea inflația împica și atunci Jerome Powell s-ar gândi să taie. Bun, ceea ce momentan nu e acolo. Bun, non-farm payrolls, adică câte locuri de muncă sunt adăugate în economia americană, putem să vedem aici 125.000 în ianuarie, 151.000 în februarie aici, față de 323.000, totuși sub așteptarea pieței și partea de șomaj aici, dar și partea de non-farm payrolls, câte locuri de muncă s-au adăugat. Cumva, economia un pic încetinește și de fapt și asta vrea să facă Trump, vrea cumva să o încetinească un pic, vrea cumva să o reseteze pentru a putea face o urcare mai mare în următorii ani. Asta e dorința lui. Acum vedem dacă poate să o facă fără un crash economic istoric un pic mai greu. Bun, ajungem și acolo. Bun, deci lupta dintre cei doi e destul de clară în momentul de față. L-a amenințat peste tot ăsta Trump pe Jerome că trebuie să taie. Jerome n-a zis nimic momentan, doar ce n-are ce să zică. El se uită doar la date și atât. Bun, hai să vedem piețele. Față de data trecută în care Bitcoin era la 102-103.000, acum Bitcoin e undeva la 84.581, 84.000 acum când am făcut eu această prezentare era un pic mai sus, ce să vezi, între timp a mai picat. Bun. Dacă ne uităm aici, BTC în corecție după ce atinge nivelul median de bull market, 102.000, adică nu e să zici că nu am făcut aceste prezentări și vă ziceam că zona asta de 102.000 aici cu 1.618 pe Fibonacci reprezintă un nivel în care s-ar marca ceva profit, ceea ce eu personal am făcut, ok? Am marcat ceva profit în regiunea asta de aici. Acum putem să vedem trendul descendent cu o liniuță, totuși la macro Bitcoin este intact, nu? A testat 1.618 și acum corectează. Nu e momentan de vorbit de un bear market sau chestii negative atâta timp cât suntem peste 68-70.000 de dolari, mai ales peste 70.000 de dolari, nu poți să te gândești, nu, la acest scenariu, cel puțin momentan poți să te gândești că reacumulează aici, poate să stea, că acum asta și aici câteva luni de zile până când reacumulează, știm foarte bine când pierde 55 EMA-ul, de obicei stă câteva săptămâni bune, dacă nu o lună jumate în lateral până când îți face următoarea mișcare. Totuși încetinește, da? Dar nu numai ăsta încetinește, dacă ne uităm aici la bursa americană, în corecție și ea, nu? Pe aceste zone de tarife, da? Dacă te uiți aici, bursa americană în corecție, după ce urcă peste nivelul median de bull market, ceea ce Bitcoin n-a făcut, putem să vedem că Bitcoin s-a oprit aici, în nivelul ăsta și a corectat, exact cum a corectat bursa americană în trecut, putem să vedem că a mai avut dipuri de genul ăsta pentru bursa americană, multe în care, desigur, urși au strigat la fiecare recesiune și n-a fost. Vedem dacă data asta e, momentan nu se leagă de recesiune, cel puțin după cum o văd eu în momentul de față, n-ar fi scenariul ăla, cel puțin nu momentan, poate să fie în viitor, dar momentan cam așa arată, dacă te uiți la macro pe bursa americană, cam așa arată această corecție, momentan nu e nimic de speriat. Acum, dacă ea va continua și vom vedea sub 5.000 acest S&P, putem vorbi de alte scenarii, dar momentan cam așa arată o mică corecție, după ce asta ți-a urcat peste nivelul median de bull market, adică nu prea ai ce să-i ceri aici. Bun, hai să mergem și la Nasdaq, companiile astea Nasdaq 100 index, putem să ne uităm aici în corecție, după ce urcă peste nivelul median de bull market, adică astea ți-a urcat. Trump încearcă cumva o încetinire aici înainte să-ți atingă blow off top-ul. El ce a zis? Bă, probabil vom atinge 27.000 în mandatul meu, dar dacă o atingem acum 27.000, care este zona de blow off top, ce facem mai departe? Mergem în recesiune și asta zice și Bessent, secretarul în general al trezoreriei, asta zice și el, că ce facem? Dacă nu strângem cureaua la nivel de cheltuieli, da, piețele mai urcă un pic și apoi vine o recesiune mare și a văzut acest film de mai multe ori. Și noi l-am văzut de mai multe ori. Acum vedem dacă poate cumva Trump să oprească asta. E inevitabil oricum. El încearcă în mandatul lui să nu se întâmple asta, îți dai seama. Bun, mai departe nu știu dacă îl mai interesează. Bun, deci din nou și Nasdaq în corecție aici, da? Dacă ne uităm mai departe aurul aici este surpriza. Totuși Bitcoin în continuare e peste aur la nivel de performanță, chiar și după această mutare, dacă vă vine să credeți sau nu, pe 2024 e peste, dacă o iei în 2024 atât, e încă peste, adică Bitcoin în momentul de față, dar na, când aurul urcă un pic și atinge 3000 după ce a stat 10 ani în lateral, la fel ca Ripple, toată lumea cea, dar el nici nu mai vorbești de Ripple, stablecoin, ce stablecoin? Uite că urcă, a fost stablecoin 6 ani, la fel și aurul a fost stablecoin undeva la 10 ani și pe urmă a urcat. Adică na, e normal să ai chestii de genul ăsta și arăta foarte bine ăsta aici. Vorbeam de asta și vorbeam de targeturile astea, cu toată lumea zicea nu, că aurul pică. V-am zis că vom vedea 3000. 3000 a atins, probabil vom vedea chiar 3300 înainte, ăsta merge spre blow off top. Nu e departe, a zice, nu e departe.
Problema cu aurul e că atunci când urcă spre regiunile astea poți să te aștepți de probleme economice, mai ales dacă urcă peste 3300. Nu știu dacă va urca peste 3300 momentan, poate spre final de an, poate anul viitor, sau dacă va atinge regiunea asta probabil va corecta. Nu e departe de un top aur aici, ok? Bun. Dacă ne uităm la indicele dolarului, în corecție top local, da, vorbeam de ăsta, vorbeam că cel mai probabil vom vedea topul local aici peste 109, ceea ce s-a întâmplat, iar acum pare corectiv spre nivelul ăsta de 100 mai devreme sau mai târziu, deoarece lui Trump îi place foarte, foarte mult să aibă dolarul cumva în corecție pentru a fi competitiv pe piețele de comerț. Asta nu se va schimba, chiar dacă probabil dolarul va încerca ceva urcare astăzi, mai ales acum în câteva minute. ETH și BTC, mulți nici mai vor să mai audă acest cuvânt, de exemplu ETH sau Ethereum, mai ales că a picat și arată așa, dar dacă ne uităm aici la ETH și a mai făcut asta și în trecut, la ETH și BTC, ne uităm, da? Că asta ne interesează în primă fază. 86% aici în 2016, aici a mai avut 79% pe corecția asta, a mai avut și aici un 86% și acum corectează 73%. Nimic din ce n-a mai făcut acest ETH BTC, dar na, piața cumva reacționează că e sfârșitul lumii pentru ETH și în niciun caz este o oportunitate în continuare, piețele așa reacționează. Acum că desigur mai decalări în momentul în care vezi o schimbare între ETH și Bitcoin, da, mai ai și decalări de genul ăsta și suntem într-una chiar în momentul de față. Asta nu înseamnă că nu se va mai întâmpla ca asta de aici să aibă o reacție în zonele astea superioare și probabil va veni. Bun, mai departe, ca să nu mai zăbovim, că mai avem câteva minute aici, câteva lucruri la care trebuie să fim atenți. Obligațiunile de 2 și 10 ani, când astea ajung spre paritate, în ce problemele? Au ajuns spre paritate, dar ne uităm imediat pe grafic, n-au avut urcări prea mari și au ajuns peste 4, da, cumva se stabiliza peste zona aia și n-ai urcare prea mare. Prețul petrolului în urcare nu prea, TLT subsol e acolo, ce e drept, grâu porum subsol e pe acolo, adică cumva ești pe acolo, să zicem, ești într-o zonă de potențial de recesiune, cum ai fost și în 2022, cum ai fost și în 2024 august. Acum, nivelul de risc e undeva la din 2022 și nivelul piețelor de corecție e tot acolo și o să vedem imediat asta. Bun. Hai să ne uităm un pic la grafice, putem să vedem petrolul aici, care asta îți arată că inflația probabil este sub control. Când ăsta urcă, probabil inflația și ea va reveni problemă. Nu cred că vedem asta. Noi vedem aici inversiunea dintre 2 și 10 pe yield-urile, pe obligațiuni, pe randamente. În continuare destul de bine atât timp când urcă peste 1.03, 1.06. În continuare ok. Dacă ne uităm și la US10, probabil va mai avea încă o urcare aici. Astea Trump le vrea în jos. Probabil le va găsi în jos mai devreme sau mai târziu. La fel și US2 de aici, deoarece au randamente destul de mari. Trump cumva vrea să forțeze investitorii spre aceste obligațiuni să le cumpere. În momentul când le cumpără, yield-ul ăsta pe care îl vezi aici de 4,7, de 4,3 va cădea. Da, probabil mai durează câteva luni. Bun, dacă ne uităm și la more grafice aici, să vedem rapid, putem să ne uităm TLT-ul, da, formează un subsol, da, poate să mai dureze încă un an de zile formațiunea asta de subsol aici, asta nu se mișcă ca criptomonedele, se mișcă un pic mai lent, ok, deci TLT-ul, da, spre un subsol clar, da, cel mai probabil va mai dura un pic. Problema cu TLT e când va urca peste 99-100, până atunci nu e problemă, grâu, da, vine și la spre un bottom cât de cât după ce a picat foarte, foarte mult, e posibil anul ăsta să fie anul pentru grâu să facă un bottom similar ca în ciclurile precedente și de-abia apoi să aibă din nou un spike, cum a avut de exemplu în 2020 atunci pe COVID. Deci USD, recesiunea încă nu ești acolo, pare că ienul japonez cumva s-a mai stabilizat versus USD și nu e chiar atât de rău. Dacă ne uităm și la porum și ăsta un pic aici îți încearcă o zonă de subsol, dar încă nu e acolo. Concluzia, nu văd momentan riscul atât de mare de recesiune pe cât îl vede piața. Bun, proiecțiile economice, dacă ne uităm la asta va mișca piața, e destul de clar, vorbeam și în video precedent pe care l-am făcut ieri, fix înainte de acest eveniment. Clar, o să ne uităm aici în aproximativ 5 minute, da, asta va mișca piața, o să ne uităm să vedem aici proiecția din decembrie a fost de 3,9 pe dobânzi aici pentru 2025 și desigur o să ne uităm la Core PCE și PCE simplu, la inflație, să vedem aici la cumva avem urcări aici peste 2,5 care era proiecția din decembrie sau la Core PCE similar 2,5, unemployment rate-ul nu cred că vom avea mari surprize aici, probabil va rămâne la 4,3, change in real GDP și aici va fi interesant de văzut dacă cumva aici Fed-ul vede o încetinire, ok? Deci asta probabil va mișca piața în curând. Bun, mai avem un pic, 5 minute, suficient timp pentru a putea vedea rata dobânzii. Așteptat pauză, probabilitate 99% între 4,25-4,5 aici. Dacă ne uităm, uite probabilitatea 99%, asta se va întâmpla. Pot să dau deja tweet-ul dacă vreau, că a rămas dobânda la același nivel, atât de sigur sunt. Dacă ne mai uităm aici, ce am zis?
Am zis că vom vedea probabil pauze, neutru, dar depinde de atitudinea, proiecțiile economice, tarife, quantitative tightening, părerea mea, dump la 20.00, pam când vorbește Jerome. Asta cred că se va întâmpla, totuși cred că Bitcoin va testa spre 86.000, poate chiar 87, dacă nu azi, mâine, deoarece are un gap în CME de închis, asta ca să fie clar. Acum, dacă ne mai uităm aici, University of Michigan zice expecting change in unemployment during the next year. Ce se așteaptă University of Michigan? Ca șomajul cumva să urce, similar cum a avut în 2008. Asta se așteaptă aici. Deci înseamnă că poți să te aștepți la tăieri, nu? Dacă te iei după University of Michigan și poți să vezi S&P price versus 50 de EM. Aici, deviația. Avem similar cu 2020 la nivel de risc, dacă ne uităm aici la sentiment. Sentimentele sunt similare în momentul de față cu ce am văzut în 2022 sau în 2024 august, ok? Bun. Care ulterior când crește, să zicem, acest risc de recesiune și toată lumea vorbește și crește și pe Google, nu vine de obicei, ok? Și atunci ai bottom-urile de cele mai multe ori. Adună Jerome Powell, pauză dovish bullish, pauză hawkish bearish și eu zic o să fie și hawkish și dovish, dar cred că în final mai mult spre dovish din punctul meu de vedere, doar ce probabil l-a speriat un pic Trump și dacă l-a speriat un pic, e posibil să o dea un pic mai dovish la un moment dat. Bun, cam asta e prezentarea pe care v-am făcut-o aici, o prezentare destul de bună, zic eu. Ce părere aveți voi că se va întâmpla? Și asta e foarte, foarte important. Mai avem aici o chestie, uitasem de ea, așteptarea pe volatilitate. La ETH avem volatilitate așteptată undeva plus minus 5%, e posibil să vezi ETH 2152, n-ar fi șocant deloc și spre asta înclin. E posibil să vezi și la Bitcoin aici, dacă ne uităm la BTC. Dacă ne uităm la BTC, un 3, plus 3 minus 3%, să vezi 87.126, e foarte, foarte probabil. Dacă ne uităm la SPX volatilitate așteptată, e posibil și ăsta în 5750, adică n-ar fi șocant, iar Nasdaq plus 2,5 minus 2,5 și volatilitate așteptată undeva spre zona de 20.159. Dacă ne uităm aici la DXY, plus 1 minus 1% volatilitate, e posibil asta să vezi și sus și jos, dar ulterior cred că vedem 102.7 aici, ok? Bun. Deci mă aștept la un dump acum în câteva minute, în 2 minute. Stai să dau și tweet-ul aici rapid. 2 minute. Spuneți pe ceea ce crezi că vedem. O să dau din nou breaking. Bun. Fed menține dobânda de referință la 4,5. De ce cred că vom vedea dump? Lumea se va panica de la proiecțiile economice. Imediat o să le vedem și pe astea. Fed menține dobânda de referință la 4,5%. Bun, am dat deja cu 2 minute înainte, nu e niciun fel de problemă. Bun, o să vedem și în timp real. În timp real ne uităm aici la proiecțiile, vedem și proiecțiile economice, dar și în prima fază vrem să vedem ce zice aici. Ce zice aici această decizie, niciun fel de surpriză din punctul meu de vedere. Bun, eu investesc în porumb, zice Ivar de Boneless, pare că formează un bottom, dar mai putea dura, a zice undeva la 1 an de zile pentru bottom-ul ăsta să fie format. Dacă investești în porumb, cumva te aștepți la o recesiune. Ce crezi că face ora, crezi că se face ora 8? Da, acum imediat vedem decizia. Din punctul meu de vedere, hai să ne uităm și pe grafic, dacă vreți aici dăm pe timeframe de 5 minute, ce vreți voi. BTC, USD, ia să ne uităm pe Coinbase, hai să vedem. Țiuie și urechea, probabil ceva se întâmplă aici, dar putem să vedem aici pe 1 minut ce se întâmplă cu prețul. Ia să vedem, let's see, aici momentan nicio volatilitate atât de mare. Hai să vedem 84.230, mai avem câteva secunde, mai bem niște apă aici. Cumva să luăm dildo ăsta verde sau dildo roșu. Bun, hai să vedem, dăm un refresh aici, ce s-a întâmplat. What happened, what, stai așa că urcă Bitcoin-ul, 4,5, sunt șocat. Bun, pare că avem pump, adică mă așteptam invers, sincer, ați văzut, pare că avem pump, cel puțin momentan, stai că nu s-a terminat. Hai să vedem proiecțiile economice, acum, imediat le caut, vedem dacă le-a postat cineva. Dacă nu, intrăm direct la Fed pe site, imediat, economic, Fed Economic Project,
projection imediat. Ne uităm. Fed holds benchmark rate, ok. Fed sharply reduced the growth projections, ok. Fed to slow balance sheet runoff starting April 1, ok. Fedul cumva oprește acel quantitative tightening, pare. Ia stai 2 secunde să vedem dacă îl găsim imediat, să mă uit aici. Pare momentan în spectru un pic bullish, da? Să nu ne ambalăm până când nu vine Jerome Powell aici. Până când nu vine Jerome Powell nu prea putem. Imediat mă uit să văd dacă găsesc aceste proiecții economice și vi le arăt și vouă. Imediat. Vedem dacă le postează cineva. Le găsesc, nu? Dacă le-ar posta cineva. Bun. Ia să... gata, uite-le aici. Gata, vi le arăt imediat și le discutăm imediat în timp real. Bun. Deci, avem așa, hai să începem de la astea un pic mai simpliste. December projection, deci ne uităm aici pe 2025, pe coloana asta, putem să vedem change in real GDP 1,7 față de 2,1, se așteaptă o încetinire, opa, prima surpriză, se așteaptă o încetinire economică aici din partea Fedului, asta e bine pentru tăieri de dobânzi. Unemployment rate 4,4 față de 4,3, pare că se așteaptă la o urcare un pic mai mare, dar am zis că aici probabil nu vom vedea surprize, dar pare că pe 2025 se așteaptă la un 4,4, interesant. PCE-ul aici, da, 2,7, se așteaptă la o inflație un pic mai mare, asta cumva în spectru bearish pentru tăieri de dobânzi. Ajungem și imediat și la future fund rates. Bun, iar aici core PCE 2,8 față de 2,5, pare cumva că se așteaptă inflația să fie un pic mai sticky. Acum, dacă ne uităm la Federal Fund Rate aici, au rămas la același nivel. Deci, cât de cât neutru aș zice în momentul de față, poate neutru un pic mai bearish, având în vedere că nu știm de ce au urcat aceste proiecții spre 2,7 pe PCE și Core PCE, iar la change in real GDP aici avem undeva la 1,7, cumva se așteaptă la o încetinire economică, dar cum duce asta la inflație atunci? Nu, și de ce Federal Funds Rate au rămas la 3,9, adică cumva se așteaptă măcar 2 tăieri, știi, măcar 2 tăieri, ceea ce e bine, că asta vrea piața, vrea măcar să vadă de la Jerome Powell 2 tăieri, să nu zică una cumva, nu? Să nu zică 4, 4,2, atunci era nasol aici pe aceste proiecții. Mi se pare, overall, dacă privești, mi se pare cumva în așteptare, adică ce aștepta piața, care ar fi interpretabil ca un neutru bullish overall, nu? Dacă cumva excluzi inflația. Deci, din punctul meu de vedere, neutru bullish ce vedem aici, având în vedere că rămân 2 tăieri de dobândă și faptul că change in real GDP 1,7, ceea ce arată probleme economice, iar unemployment rate-ul 4,4 față de inflație, care eu cred că o să fie tranzitorie. Privind-o așa, cred că da, cred că este neutru bullish această analiză momentan, dar vedem ce ne zice Jerome Powell. Ok, bun. Da? Deci, din punctul meu de vedere, bine, la asta s-a așteptat piața. Ce era negativ, dacă aici am fi văzut un 4, un 4,1, un 4,2 era negativ, dacă aici am fi văzut change in real GDP, aceeași proiecție pe care am avut-o aici, din nou s-a așteptat cumva ca economia să rămână foarte puternică, unemployment rate-ul din nou în sfera bună, deoarece Fedul cumva vede că vom urca pe șomaj, nu vom scădea. Ce partea negativă este această inflație pe care o vedem aici, în decembrie aveai preconizarea 2,5. Totuși, dacă ne uităm pe 2026, totuși vedem corecții. Acum, putem să vedem că nu s-a schimbat nici preconizarea pe 2026 la nivel de tăieri. Asta e medianul, nu ne uităm la central tendency sau la range. Asta nu prea ne interesează, ne interesează medianul. Nici aici nu s-a schimbat, deci nu s-a schimbat nimic la tăieri. Nu știu, piața oricum s-a așteptat la asta. Nu s-a așteptat ca Jerome Powell să facă U-turn, să zică, mamă, tăiem de mai multe ori, că n-are de ce să facă asta în momentul de față, ok? N-are absolut de ce. Bun. Eu aș zice neutru bullish în perspectivă, dar vedem ce zice Jerome Powell. Acum, plus, am mai zis aici, imediat mă uit eu, că ar putea opri acel QT, dar trebuie să confirmăm imediat. Adică ar putea nu să-l oprească, să-l încetinească, ceea ce din nou este destul de bine. Bun, FOMC statement redline. Fed removes language that risk to inflation and unemployment are roughly in balance. Ok, interesant, nu știm ce înseamnă asta neapărat.
Fed to slow balance sheet runoff starting April 1. Ok, e bine, deci din aprilie cumva încetinește, asta e traducerea pe care o am momentan, acea scoatere a banilor din circulat, dar nu oprește. Acum, nu știu, vedem traducerea pe care o să o zică Jerome Powell real, dar îl vor întreba ăștia destul de clar. Bun, altceva nu vedem aici. Bun. Zice aici Zero Hedge, Powell finally found the stag and deflation, Fed cuts year-end GDP forecast. Asta am analizat noi deja. Bun, și PCU. Bun. Acum, traducerea ar mai fi și probabil Jerome Powell o să fie întrebat despre acea stagflație. Noi am vorbit și în videourile precedente că cumva dacă vezi o încetinire economică cu inflație ridicată, cu șomaj ridicat și cu dobânzile aici, nu duce la asta? Nu duce la stagflație? Vedem. Bitcoin pică. A testat 85.000 și acum am picaj masiv, 83.7. Bun, vedem ce zice Jerome Powell. La nivel de interpretare zice că într-un fel în așteptarea pieței aici, da? Vedem ce zice Jerome Powell. Pare că în final am avut dreptate că vom vedea dump aici. Vedem dacă vedem Trump, vedem pump în final. Avem un target 83.4 aici. Vedem dacă îl ține, probabil da. Reacția asta probabil nu e cea reală. Vedem ce zice Jerome Powell un pic mai târziu aici. Dar din nou roșu. Acum piața cumva s-a aștepta să zică ceva de acel QT care a zis, dar n-a zis că îl oprește. Vedem interpretarea pe care o zice Jerome Powell. De asta și urcat ETH aici, care ETH putem să vedem că a avut o urcare spre zona de 2066 și apoi corecție în 2000 în cap și acum pare că ține și un pic volatil aici, Bun, deci confirmat dump-ul de la ora 8. Acum vedem ce zice Jerome Powell imediat. Ne uităm și la dolar. Vedem ce a făcut dolarul aici. Unde e dolarul? Unde este dolarul? Ne uităm la DXY. Where is Forex? Bun. Hai să suntem la DXY. DXY un pic pe urcare aici, după ce a avut o corecție inițial, putem să vedem o corecție din regiunea asta 103 până 136, a fost aici 103 până 136 și acum cumva retestează nivelul ăsta de aici, vedem dacă cumva poate să urce peste nivelul de 137. Momentan a zice că o reacție normală cu un mic bounce de aici. Ce face bursa, care apropo este și ea deschisă? Hai să ne uităm pe S&P, unde este S&P-ul aici. Bun. S&P-ul pump momentan 0.62, cam de unde a plecat. Îl așteaptă pe Jerome Powell să zică ceva de bine momentan aici sau să zică ceva. Momentan ok, în target, nimic relevant aici de la S&P, cel puțin momentan. Vedem și Nasdaq-ul, dacă cumva a avut o reacție diferită, nu aceeași tip de reacție, pump, dump și un pic pump aici pentru Nasdaq. Vedem ce zice Jerome Powell, el va decide aici în vederea faptului că trebuie să ne explice stagflație, e ceva real, cumva de ce vede încetinire și de ce vede și inflația ridicată și șomajul în continuare ridicat, peste proiecția pe care a avut-o în decembrie. Sunt câteva chestii acolo pe care cumva trebuie să ni le spune, trebuie să ne spună și despre tarife și atunci probabil piețele se vor mai liniști dacă Jerome Powell zice ok, încă vedem lucrurile pozitiv, nu vedem această stagflație pe care acum poate cumva piața o aproximează, ceea ce din nou nu cred că o să se întâmple și privesc în continuare la nivel neutru bullish ce s-a întâmplat, deoarece cred că era cea mai bună chestie pe care putea să o vadă piața în acest scenariu în momentul ăsta pe care l-am avut. Din nou o privesc neutru bullish momentan, vedem ce zice Jerome Powell, dar rămân neutru bullish. Bun. Neutru bullish, doamne, se mai uită și 2800 și nu știi să introduci dată și projections. Păi zi-mi tu, Angel Stauer, dacă nu e așa. Cum le interpretezi tu? Ia zi-mi. Zi-mi tu, cum le interpretezi? Care era scenariul bullish pentru tine? Ce voiai să vezi în proiecțiile economice? Zi-mi tu, ca să fii în scenariul ăsta, ca să fii neutru bullish, ce ai fi vrut să vezi? Adică ai fi vrut să vezi ce? Exact, adică înțeleg, da, oi fi eu prost, nu zic, poate sunt, adică am analizat asta de ani de zi
zile în timp real mereu, ok? Zim tu mie, zim tu mie aici, ce ai fi vrut să vezi? Zim tu în scenariul ăsta, ce ai fi vrut să vezi aici, nu? Ce ai vrut să vezi aici? 3,5 la tăieri? Păi atunci să panica piața și mai mult, că de ce taie Jerome Powell? Ce ai vrut să vezi aici? La inflație să rămână la același nivel? Poate da, asta am zis că e singura chestie pe care o văd cât de cât negativ. Unemployment rate-ul, ce ai fi vrut să vezi? Să-l vezi la 4? Nu? Să-l vezi la 3,9? Real GDP ai vrut să-l vezi la 2,3? Să zici că economia este puternică? Ce ai fi vrut să vezi? Bun. Zi-mi, te rog, interpretează tu, spune-ne, luminează-ne, că poate noi suntem mai proști, știi, adică... Bun. Mai departe. Bun, da, dar din nou, astea sunt în timp real, adică astea sunt în timp real. Eu așa o văd. Acum vedem ce zice Jerome Powell. Din punctul meu de vedere este o așteptare, având în vedere așteptarea pieței, băi, în așteptarea pieței, asta înseamnă neutru bullish. Piața aștepta 3,9, cumva 2 tăieri. 2 tăieri a dat Jerome, 2 tăieri a venit, adică e în așteptare, pur și simplu e în așteptare. Bun. Mai departe. Păi zic, nu pentru mine, pentru piață, dar inflația în creștere, economia în scădere, șomaj în creștere. Păi da, așteptăm să ne explice Jerome. Și știi ce va spune? Va spune că inflația o vede Fed în urcare pentru că crede că tarife. Asta probabil va zice, nu? Și atunci o să-ți dai seama că probabil în mai inflația nu urcă și atunci o să zici, bă, lucrurile arată mai bine decât credeam, nu? Corect. Deci, din punctul meu de vedere, altceva n-ai fi putut vedea pentru a fi neutru bullish în scenariul ăsta, ok? Singura chestie era să vezi inflația la același nivel și atunci ai fi zis, mamă, și mai bine, și atunci piețele ar fi reacționat și mai bine. Bun, dar cam asta, adică altceva, nu știu, da, vedem ce zice Jerome Powell, depinde și de ce zice el, da, eu nu văd negativă, adică eu nu văd negativă momentan, bă, pot să mă înșel, de sigur că pot să mă înșel, n-am adevărul absolut. Bun. Bun. Una azi la muncă mi-a zis că papa e mort, îl țin ăștia ascuns, că știe ea. Bun, de ce ștergi comentariile? Eu nu șterg nimic, vezi, am mâinile aici, știi cum era Devul ăla, de-a dat rack-pull pe Pampfan, așa sunt și eu, am mâinile aici, șefule, adică nu pot să-ți dau nimic, adică dacă cumva te mai execută fie YouTube-ul că folosești niște cuvinte inadecvate, nu, că au și ei anumite chestii acolo, fie moderatorii de pe chat, nu pot să, adică, bun. Despre ce vorbim? O să taie în iunie. Cel mai probabil o să taie undeva mai-iunie, da? După cum arată momentan. Dar depinde și mai multe date și o să zică și Jerome Powell asta. Da? În niciun caz nu o văd negativă momentan. Negativă era, adică gândește-te logic, negativă era dacă vedeai fund rate-ul undeva peste 4, atunci da, era negativ. Dacă vedeai șomajul în scădere, dacă vedeai inflația peste 3, nu știu, ceva, atunci era negativ din punctul meu de vedere, dar nu e negativ, e chiar în așteptarea pieței. Asta era așteptarea pieței, asta era și piețele îl place. Când vine Jerome Powell și zice rămânem dobânzile la același nivel, tăiem de 2 ori, adică când vine Jerome și zice asta, e bine pentru piețe, știi ce zic? Piețelor nu le place surprizele, nici prea, nici sub, adică nici prea, nici sub. Dacă cumva veneai cu 3, 5, 7 tăieri, atunci ziceai, mamă, ceva se întâmplă, am luat-o pe coapcă. Bun. Bun, la ce valoare BTC deschis șampania? Păi s-a deschis deja, a fost 100.000, acum probabil peste 130.000 măcar, adică trebuie, regiunea respectivă. Bun, relax oameni buni, investim să mai treacă timpul prețios împreună, este important, zice Lau, much love. Sau Daniel, am o poză cu tine de la Crypto Expo pe 2025, că poți să o trimit la tine, intră în Discord și acolo ai Discord-ul mai jos și acolo poți să contactezi fie pe mine, fie pe Melissa și poți să trimiți direct. Bun. Unde sunt aia cu dumpul la 80.000? Da, nu, momentan lucrurile arată cât de cât decent din punctul meu de vedere și asta și era așteptarea. Eu zic că în prima fază Bitcoin, dacă e să ne uităm realist la acest grafic BTC, chiar dacă poate ești bearish aici, având în vedere că traiectoria momentan pentru Bitcoin e un pic bearish, da, ai zice, mă, unde e cea mai mare durere? Păi ar fi măcar în 86.000, poate 92 în primă fază, să mai iei niște lichidate de aici, în caz că chiar vrei cumva să testezi 70.000, regiunea asta de aici, dar în prima fază ai vrea să mai închizi și CME gap-ul ăla, ai vrea să iei niște lichidate din zona de sus, cumva să mai entuziasmezi niște tauri, înainte de orice. Acum că acest bump se poate transforma în reversal, se poate, am mai vorbit și despre asta.
Momentan nu e atât de mare sensul, știi, pentru zonele de jos, mai repede e sensul pentru zonele superioare, cel puțin pe termen mai scurt. Bun, ETH și aceeași reacție, la fel ca bursa, merge un fel pe zona de bursă, dar din nou, având în vedere că asta a fost așteptarea, singura poate un pic surpriză, ceea ce nu știu dacă era surpriză, având în vedere că toată lumea se aștepta ca Fed-ul să vadă un pic mai multă inflație acel PCE, eu zic că e în așteptare. Bun. ETH 800, ai vrea cryptominer ETH la 800, ai băgat cu 2 mâini în sac la 800, dar asta e, problema e că ai băgat cu 2 mâini în sac sub 1000, poate de asta nici nu vine. Ce părere ai că Benjamin e foarte bearish pe ETH? Păi a fost bearish tot timpul, s-a schimbat vreodată? A fost bearish pe Bitcoin, aproape jumate de bull market. Ce mai putem zice, știi? Adică, ce mai putem zice? Dacă jumătate de bull market ai fost bearish, ai devenit bullish după și apoi pe ETH ai fost bearish de la 1000 la 4000 și pe urmă în sfârșit de la 4000 te-ai dus la 2000. Ce mai putem zice? Chestia bună pe care a zis-o și da, dacă mă uitam atent, era foarte bine. Aia cu ETH BTC, aia sunt destul de bine. Dar nu, am să respect pe Benjamin. O să fiu și la Bitcoin Conference. Sper să-l prind la un interviu pe Benjamin Cohen. Să facem un interviu, să vedem ce zice și care sunt perspectivele lui. Din nou, nu deține adevărul absolut. Poate să aibă dreptate, poate să nu aibă dreptate, dar trebuie să le iei pe termen lung și să le analizezi pe termen lung. Că toată lumea zice, mamă, face Sima mișto de tine. Da, face, da. A făcut și în trecut cel mai probabil mișto de noi, toți ăștia din cripto, nu? Au făcut mișto de noi în trecut, din afara cripto, asta vreau să zic. Dar na, ETH s-a dus în sus, BTC s-a dus în sus, Solana s-a dus în sus. Acum, că nu s-a dus atât de sus, poate cât ai fi vrut, da, dacă e din 2017, 16, 15, am ajuns departe noi aici în cripto, foarte departe. Cine râde la urmă poate râde mai bine, nu e nici fel de problemă. Mamă, de câte ori am trecut prin astea, wow, deci nu pot să cred că time is a flat circle în continuare, adică pare că timpul este cumva un cerc, pare că ne întoarcem înapoi în zonele alea în care toată lumea ar face mișto de noi și este excelent. Bă, e excelent când toată lumea face mișto de noi, e perfect, vreau. Bun. 2830 pe live și doar 830 de like-uri, hai cu like. Dacă vă place, aici aveți butonul din nou. Sunt cât de transparent pot, în orice cumpăr, în orice vând, în orice fac, adică nu știu dacă mai există cineva să vă zică în timp real, că unul zice shortez acolo, fac aia, dreg aia. Bine, am înțeles, dar arată-ne și nouă exact unde, ce, cum, ce. Bun, care e media, prețul mediu, care alea. Bun, avem aici butonul de like dacă vă place. Dacă vă place, l-aveți aici. Bun. L-aveți aici și toate linkurile le aveți în descriere. Aveți aici desigur de la Patreon, aveți și 20% pentru prima lună reducere, de la danielță.ro și o să intrăm imediat să vedem cum arată piața, XFI Exchange Crypto, discount 70% pentru NordVPN, acțiuni pe eToro pentru începători este destul de bun, portofel rece, trezor, Ledger, le găsiți aici și Discord-ul, Daniel Niță, real Daniel să mă găsiți pe Twitter și pe Instagram la fel. Bun. Nu e niciun fel de problemă, îmi plac zonele astea, mai mult decât credeți vreodată că îmi plac. Bun, cecandele pe 4 ore la BTC, da, e volatilă, e volatil. Păi e normal să fie volatil, așteptăm ce Jerome Powell aici, mai departe Jerome Powell. Momentan Bitcoin și-a mai revenit o dată cu bursa aici, după ce a avut o candelă un pic mai bearish, dacă te uiți pe 15 minute, volumele și ele de data asta pare că sunt acolo, și la ETH și la Bitcoin. Interesant, dar poate și la ceva altceva. Hai să ne uităm un pic pe piață. Înainte de asta puteți merge și voi pe danielță.ro/dashboard aici și puteți, dacă aveți cont, tot faceți cont pe danielță.ro și puteți găsi și secțiunea calendar în care puteți vedea aici ce se întâmplă la secțiunea calendar. Putem da un refresh, vedem dacă s-a updatat. Aici vă puteți duce pe 19, puteți da nivel ridicat, puteți da aici monedă USD și puteți să vă uitați. Putem să vedem Fed Interest Rate decizia 4,5, anterior 4,5, prognoză 4,5 și pe românește e foarte bună, mai are câteva bug-uri că momentan încă se lucrează la el, da, putem să vedem și ora aici la care e și conferința lui Jerome Powell care începe imediat în 10 minute aici. Putem să mai vedem ce se întâmplă desigur și pe săptămâna viitoare, vedem ce date mai avem. Nu mai sunt chiar atât de multe, așteptăm să vedem ce se întâmplă desigur în aprilie pe partea asta. Aveți aici secțiunea cripto în care puteți vedea aceste planete care tot scad, tot urcă, tot se mișcă. Putem să vedem verde pe cripto astăzi pe 24 de ore, de la Uniswap care a pus aici un plus 13%, de la Lido undeva 13,62, Algo undeva 8,38,
FET undeva la 8.42, NS aici 12.15, Uniswap undeva la 13.19 aici. Cake un pic corectați, dar Cake a avut deja o reacție bullish în ultima perioadă, a crescut destul de mult, având în vedere că cumva se revigorează acest BNB Chain de asta. Injective Power, care toată piața bullish momentan, pe 1 hour cum arată? Pe 1 hour un pic mai roșie, IP aici un pic urcă, P urcă, Ethereum Classic Hype urcă un pic mai roșie aici de ce am văzut la acea dobândă de referință, rezultatul. Bun, pe 7 zile, ton aici, asta foarte bine pe 7 zile, Cake asta foarte bine pe 7 zile, 30 de zile, destul de roșu, după cum se observă. Bun. Bursa, le aveți pe toate într-un singur loc, by the way. Bursa o vedeți și pe ea aici, Nvidia plus 2,98, Apple plus 1, Microsoft 0,74, Google 1,8, Meta minus 0,10, aici Netflix un pic și el pe urcare, Amazonul 0,28 pe urcare, Tesla aici ea urcă. Având în vedere că ieri s-au dat foc la niște Tesla undeva în New York din nou, cred că șansa pentru ăsta Elon Musk e cumva să cedeze rolul de CEO la Tesla, mai ales că e implicat acum în politică destul de agresiv. Healthcare un pic pe roșu aici, JP Morgan, Wells Fargo bine, Berkshire Hathaway cu Buffett care are 50 ceva la sută în cash, by the way n-are 100%, are 50 ceva la sută în cash aici, stă bine momentan desigur cu poziția aia din cash, având în vedere că piețele corectează un pic totuși. El a stat și în cash în trecut, avea vreo 40-50% și piețele au urcat mai mult. Adică el cumva își construiește acum o poziție de cash, că poate să fie în 2 ani, 3 ani, 5 ani, că vine corecția, rămâne de văzut când. El construiește de mulți ani de zile poziția asta de cash. Bun. O vedeți pe asta aici. Bun, le găsiți pe toate aici în zona asta Daineță.ro. Piața pică un pic aici, sus, îl așteaptă pe Jerome Powell în aproximativ 9 minute să vedem ce se întâmplă. Vedem ce zice, dacă e cumva stresat sau nu e stresat. Putem să ne uităm aici XRP-ul și el a urcat înapoi la 2.57 pentru că asta SEC a renunțat de tot la procesul intentat XRP-ului. Ce mai vedem aici? P-Box U crește, Syscoin ăsta crește un pic aici, Ethereum desigur a avut și o creștere în regiunea asta. Ne vedem ce ne zice Jerome Powell. Avea aici undeva la 178, un pic la zona de suport. Weekly-urile arată interesant pentru multe, inclusiv ETH și inclusiv AVE arată aici, dar e foarte important acum să-ți mențină $2.000 ETH la weekly și să urce peste 2155, e foarte important aici. O să mai facem analiză după ce vorbește Jerome Powell. Bun, s-a schimbat ceva la trend pe ETH și în continuare nu, după cum vedem această urcare pe care o aproxima momentan nu schimbă mare lucru, mai ales că s-a lovit de 9 EMA aici, nivelul ăsta de 2062, poate să meargă până în 2300, poate să meargă până în 2200 și trendul în continuare să fie aici jos în ceea ce privește ETH în momentul de față. Trebuie cumva să schimbe trendul măcar un weekly peste 2164 și atunci putem vorbi. Până atunci e doar un bounce de moment în ceea ce privește ETH aici, dar mulți indicatori cumva arată că ai putea fi din nou spre o zonă de bată mai devreme sau mai târziu aici pentru ETH. Okay? Bun. Ce mai vedem? Fetch urcă și el, Solana un pic mai slab, un pic mai slăbuț aici pentru Solana și e bine asta, doar ce pare că trendul pe meme coin-uri cumva s-a mai diluat, ceea ce este excelent. Putem vorbi și noi de utility. Chainlink aici și el pare că se lovește de nivelul ăsta de rezistență aici. Bun. Un ca like-uri, mulțumesc celor care au dat like. Bun, Piedone în cripto a fost Gary, da, corect, așa e. Dacă vine Piedone în cripto, închide tot, așa e. S-a schimbat poziția de milioane din short, s-a pus long acum cu 37 de milioane. Astea sunt povești, îți dai seama, nu știi exact dacă ăla shortează, dacă are hedge, dacă nu are hedge, am mai vorbit. Astea, îți dai seama, uite, zic ție, dacă tu ai fi avut 300, 400, 500 de milioane, ai fi shortat ca să vadă toată lumea, nu? Shortul respectiv? Răspunsul este nu. Ce ești idiot să vezi că toată lumea vede că ai shortat cu 300-500 de milioane? Dacă a făcut asta, e destul de clar că a vrut să arate că a shortat, nu? Ca să vină ăla după ei, cine știe, el cumva s-a acoperit pe exchange-uri, în alte exchange-uri, în alte direcții, în alte zone, nu știe exact câte portofele are, câte short-uri are, câte long-uri are, nu știe, ok? Deci, din nou, când aud, hai să lichidăm pe ăla, bă, nu știe exact, ăla deodată ce are atâția bani și ți-a arătat ție că shortează, îți dai seama că n-a făcut-o așa de prost, știi ce zic? Bun.
Ne pregătim de pateu cu pâine. Dai, Doamne, să nu vină pateu cu pâine, că ne-am săturat de pateu cu pâine. Avem nevoie măcar de un relief. Măcar de un relief rally, adică aprilie, mai, avem nevoie cumva să reabilităm portofoliile, să nu mai fim în groapă. Bine, nu suntem atât de rău în groapă, poate unii suntem, poate unii nu, depinde foarte mult cât de mult risc ai putut să-ți asumi în perioadele din trecut, cât de mult ai vândut, poate în decembrie, cât poate n-ai vândut, adică ține de decizii, da? Na, perioada e una dificilă, asta este clar. Dacă nu poți să treci prin perioade dificile în piețe, n-ai cum să scoți valoare din ele, adică perioadele astea sunt perioade bune, în care îți observi și caracterul tău, observi și investițiile cum le faci și cum reacționezi la momentele astea. E foarte important de trecut prin ele. Noi am trecut aici de mult, mă refer la cei vechi, la multe momente grele, mai ales eu din 2015-16 când activez în piețe multe și nu prea mai mă mișcă mare lucru. Bun. Stui de semne de decolare. Până când urcă peste 3, nu știu dacă putem să zicem asta momentan. Trebuie să-l așteptăm să vedem ce zice Jerome imediat, în 5 minute. Bună, ne pregătim de pâine fără pateu. Mamă, și fără pateu, și pâine și fără pateu, Doamne. Ne duce Jerome în groapă, acum începe să vorbească, ne duce în groapă direct. Good job ETH to the moon. Ai răbdare că se duce și to the moon. Întrebarea e când se duce la 10.000 dacă o să mai pese sau nu. Sunt două tipuri de persoane. Celor în momentul în care Ethereum face all-time high, Bitcoin face all-time high, toate astea, dacă o să-ți mai pese sau nu. Deci nu o să-ți mai pese pentru că n-ai acumulat suficient. Te-ai lăsat dus de val, au trecut ani, au trecut zilele, au trecut săptămânile, ai zis acumulez acum, acumulez mâine, acumulez mâine, acumulez săptămâna viitoare, lasă că trece, lasă că vine, lasă că mai scade, lasă că mai drege, lasă că nu mai știu ce. Și până la urmă când ajunge la all-time high și trec ani, zici, băi, n-am suficient, am doar 2 ETH, ok, ce facem? Păi nu ne interesează. La fel ca la Bitcoin, când a testat 100.000. N-a interesat pe multă lume, pentru că multă lume n-a avut Bitcoin, așa nu vor avea nici ETH și multe altele, Link sau altele, în momentul când ele vor face all-time high. Că poate dureze o perioadă. Băi, Ripple a stat 6 ani în reacumulat, n-a mai pupat nimic, absolut nimic, numai dildouri roșii peste dildouri roșii. Aurul a stat 10 ani în reacumulat, 10, adică ăla, 1-0. Investeai în aur, că zicea Peter Schiff în 2010, stăteai mâncai parizer cu pâine, dar nici măcar nu știu dacă mai aveai pâine să mănânci. Ok? Și acum apare că în sfârșit, mamă ce a urcat aurul, cât a urcat procentele alea pe care le-a urcat și 50%. Trebuie să ne uităm să vedem. Ia să ne uităm pe aur. Vedem aici. Unde? Where is the aur? Cât a urcat aurul? Ia. Cât a urcat aurul? De aici, din zona de breakout, că asta ne interesează. Ia, cât a urcat aurul. De aici ne interesează, că de aici din 2011 până aici în 2020 a stat în lateral. Ia, cât a urcat de aici mă interesează. De aici a urcat, da, am zis bine, binișor, 57%. Na mă, 57% a urcat aurul. Ia mă, bagă în aur mă atunci și stai liniștit pe viață, bagă $1.000, faci 1.500 în 10 ani și nu mai avem povești de astea cu domnule, de ce să investim în ETH? Investește mă în aur, că doar ești Buffett, nu? Buffett, dacă ești Buffett, investește în aur. Na, nu ne mai luăm noi aici să investim în ETH, să investim în criptomonede sau... Hai, bagă în aur! Nu mai zic de S&P care a stat și ea vreo cât 13 ani în lateral, din 2000 până în 2013 și piețele pot sta. Important este să ai un plan, important este să investești în continuare când piața cumva te face să vomiți, asta e foarte important și asta face diferența în final. Deci în final diferența acolo se face. Bun, cu 10k ETH și penibil vezi că deocamdată ești mai aproape de 100 pe ETH decât de 10k. Da, mă, Mihai, sau Mic, sau cum îți zici. Așa eram și de Solana când am zis că o să facă din nou all-time high când era în zona de 10, 15, 20. Așa eram și de Bitcoin când era pe la 10.000. Au râs, m-au scuipat, nu face, nu drege și pe urmă s-a dus. Am fost acolo, am fost și voi fi în continuare. Nu înseamnă că dacă prețul scade pe termen scurt nu mai ajunge acolo. Adică e o prostie din punctul meu de vedere, dar tu nici nu trebuie să cumperi ETH. N-ai o treabă, adică să cumperi ETH dacă nu crezi în ETH. Adică nu crezi, dacă nu l-ai analizat, nu ai ce căuta în ETH. Poate vrei altceva, poate vrei doar Bitcoin și crezi tu că doar Bitcoin. Doar Bitcoin, n-ai ce căuta, știi? Adică chestia respectivă dacă nu înțelegi. Nu e nici fel de problemă. Oamenii se așteaptă să le zic că se duce la 10.000 când e la 8.000. Bă, așa o să fac de acum încolo. Aștept, de exemplu, e Bitcoin acum la 84.000, zic că o să ajungă 150 când e 145. Și o să zic că Daniel Niț a avut dreptate. Perfect, mulțumesc frumos, vin aici, îmi pun și cravată, îmi pun și moetul pe masă, zic, băi, ce bun am fost eu ca investitor, bă, excelent am fost, excelent.
Momentele astea ți arată. Momentele astea. Bun, hai că vine Jerome Powell peste noi. Ia stai așa. Federal Reserve. Dacă se duce la 100, stai tu liniștit că o cumpăr și acolo pe ETH. Măcar să se ducă. Doamne ajută. Doamne ajută să ducă la 100. Bun. Știi care e problema? Cei ca tine, în momentul când ETH va face all-time high și 10.000, nu o să mai fie pe chat. Să zică, vai, Daniel Niț, așa a fost. Nu o să mai fie pe chat. Că, nu mai poate să stea pe chat atunci. Ia să vedem. Vine Jerry. Sperăm să audă mai tare pe YouTube data asta. Nu e de la mine. Ia. Zine, Jerry. Good afternoon. Tot încet să aude. Colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum Dați voi employment mai and tare. stable prices for the benefit of the American people. The economy is strong overall and has made significant progress toward our goals over the past 2 years. Labor market conditions are solid and inflation has moved closer to our 2% longer run goal, though it remains somewhat elevated. In support of our goals, today the Federal Open Market Committee decided to leave our policy interest rate unchanged. We also made the technical decision to slow the pace of decline in the size of our balance sheet. I'll have more to say about these decisions after briefly reviewing economic developments. Economic activity continued to expand at a solid pace in the fourth quarter of last year, with GDP rising at 2.3%. Recent indications, however, point to a moderation in consumer spending following the rapid growth seen over the second half of 2024. Surveys of households and businesses point to heightened uncertainty about the economic outlook. It remains to be seen how these developments might affect future spending and investment. In our summary of economic projections, the median participant projects GDP to rise 1.7% this year, somewhat lower than projected in December, and to rise a bit below 2% over the next 2 years. In the labor market, conditions remain solid. Payroll job gains averaged 200,000 per month over the past 3 months. The unemployment rate at 4.1% remains low and is held in a narrow range for the past year. The jobs to workers gap has held steady for several months. Wages are growing faster than inflation and at a more sustainable pace than earlier in the pandemic recovery. Overall, a wide set of indicators suggests that conditions in the labor market are broadly in balance. The labor market is not a source of significant inflationary pressures. The median projection for the unemployment rate in the SEP is 4.4% at the end of this year and 4.3% over the next 2 years. Inflation has eased significantly over the unemployment rate at 4.1% remains low and is held in a narrow range for the past year. The jobs to workers gap has held steady for several months. Wages are growing faster than inflation and at a more sustainable pace than earlier in the pandemic recovery. Overall, a wide set of indicators suggests that conditions in the labor market are broadly in balance. The labor market is not a source of significant inflationary pressures. The median projection for the unemployment rate in the SEP is 4.4% at the end of this year and 4.3% over the next 2 years. Inflation has eased significantly over the past 2 years, but remains somewhat elevated relative to our 2% longer run goal. Estimates based on the Consumer Price Index and other data indicate that total PCE prices rose 2.5% over the 12 months ending in February, and that excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 2.8%. Some near-term measures of inflation expectations have recently moved up. We see this in both market and survey-based measures, and survey respondents, both consumers and businesses, are mentioning tariffs as a driving factor. Beyond the next year or so, however, most measures of longer-term expectations remain consistent with our 2% inflation goal. The median projection in the SEP for total PCE inflation is 2.7% this year and 2.2% next year, a little higher than projected in December. In 2027, the median projection is at our 2% objective.
Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. At today's meeting, the committee decided to maintain the target range for the federal funds rate at 4.25% to 4.5%. Looking ahead, the new administration is in the process of implementing significant policy changes in 4 distinct areas: trade, immigration, fiscal policy, and regulation. It is the net effect of these policy changes that will matter for the economy and for the path of monetary policy. While there have been recent developments in some of these areas, especially trade policy, uncertainty around the changes and their effects on the economic outlook is high. As we parse the incoming information, we're focused on separating the signal from the noise as the outlook evolves. As we say in our statement, in considering the extent and timing of additional adjustments to the target range for the federal funds rate, the committee will assess incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. We do not need to be in a hurry to adjust our policy stance, and we are well positioned to wait for greater clarity. In our SEP, FOMC participants wrote down their individual assessments of an appropriate path for the federal funds rate based on what each participant judges to be the most likely scenario going forward. An admittedly challenging exercise at this time in light of considerable uncertainty. The median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 3.9% at the end of this year and 3.4% at the end of next year, unchanged from December. While these individual forecasts are always subject to uncertainty, as I noted, uncertainty today is unusually elevated. And of course, these projections are not a committee plan or a decision. Policy is not on a preset course. As the economy evolves, we will adjust our policy stance in a manner that best promotes our maximum employment and price stability goals. If the economy remains strong and inflation does not continue to move sustainably toward 2%, we can maintain policy restraint for longer. If the labor market were to weaken unexpectedly or inflation were to fall more quickly than anticipated, we can ease policy accordingly. Our current policy stance is well positioned to deal with the risks and uncertainties that we face in pursuing both sides of our dual mandate. At today's meeting, we also decided to slow the pace of decline in our balance sheet. Since we began balance sheet runoff, our securities holdings have declined by more than $2 trillion. While market indicators continue to suggest that the quantity of reserves remains abundant, we have seen some signs of increased tightness in money markets. Beginning in April, the monthly cap on Treasury redemptions will be lowered from $25 billion to $5 billion. Încetinește QT. Consistent with the committee's intention to hold primarily Treasury securities in the longer run, we are leaving the cap on agency securities unchanged. This action has no implications for our intended stance of monetary policy and should not affect the size of our balance sheet over the medium term. The committee also continued its discussions as part of our 5-year review of our monetary policy framework. At this meeting, we focused on labor market dynamics and our maximum employment goal. As we have indicated, our review will include outreach and public events involving a wide range of parties, including Fed Listens events around the country and a research conference in May. Throughout this process, we will be open to new ideas and critical feedback, and we will take on board lessons of the last 5 years in determining our findings. We intend to wrap up the review by late summer. The Fed has been assigned 2 goals for monetary policy: maximum employment and stable prices. We remain committed to supporting maximum employment, bringing inflation sustainably to our 2% goal, and keeping longer-term inflation expectations well anchored. Our success in delivering on these goals matters to all Americans. We understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I will look forward to your questions. Howard Schneider. Thanks for your time. So, 2 things on sort of the real side here, inflation and then GDP. How much of the higher inflation forecast for this year is due to tariffs? And since the policy path remains the same, are you effectively reading this as a one-time price level shock? Okay, so how much of it is tariff? So let me say that it is going to be very difficult to have a precise assessment of how much of inflation is coming from tariffs and from
and that's already the case. You may have seen that goods inflation moved up pretty significantly in the first 2 months of the year. Trying to track that back to actual tariff increases, given what was tariffed and what was not, very, very challenging. So some of it, the answer is clearly some of it, a good part of it is coming from tariffs, but we'll be working, and so will other forecasters, to try to find the best possible way to separate non-tariff inflation de from 2,7 tariff vede de la inflation. tarife, nu de la altceva. In terms of your sort of looking through question, too soon to say about that. As I've mentioned, it can be the case that it's appropriate sometimes to look through inflation if it's going to go away quickly without action by us, if it's transitory. And that can be the case in the case of tariff inflation. I think that would depend on the tariff inflation moving through fairly quickly, and it would depend critically as well on inflation expectations being well anchored, longer-term inflation expectations being well anchored. Well, I guess I'm looking at the out years here, and the fact that the policy path doesn't change at all, and inflation is unchanged in the out years also. Doesn't that imply you all have basically decided that there is no signal here, and that it's just we're back to transitory again? So I think that's kind of the base case, but as I said, we really can't know that. Deci Jerome zice că inflația de la tarife e tranzitorie. And the fact that there wasn't much change, I think that's partly because you see weaker growth but higher inflation. They kind of offset, and also frankly a little bit of inertia when it comes to changing something in this highly uncertain environment. I think there is a level of inertia where you just say, maybe I'll stay where I am. Thank you. Colby Smith with the New York Times. You just described inflation expectations as well anchored, but has your confidence in that assessment changed at all, given the increase in certain measures and the high degree of uncertainty expressed by businesses, households, and forecasters? So on inflation expectations, of course, we do monitor inflation expectations very, very carefully, basically every source we can find, and short-term, long-term, households, businesses, forecasters, market-based. And I think the picture broadly is this. You do see increases widely in short-term inflation expectations, and people who fill out surveys and answer questionnaires are pointing to tariffs about that. If you look in the survey world, if you look a little further out, you really don't see much in the way of an increase. Longer-term inflation expectations are mostly well anchored. If you look at the New York, for example. Then you have market-based, and it's the same pattern. People in markets are pricing in break-evens. Some higher inflation over the next year must be related to tariffs. We know from the surveys. But if you look out 5 years or the 5-year forward, you'll see that break-evens are either flat or actually slightly down in the case of a longer-term one. So we look at that, and we will be watching all of it very, very carefully. We do not take anything for granted. It's at the very heart of our framework, anchored inflation expectations, but that's what you see right now. And how much weight do you put on the deterioration in consumer confidence surveys? You said recently that this is perhaps not the best indication of future spending, but I'm curious, what you think is behind this deterioration, and to what extent it could be a leading indicator for hard data. So let's start with the hard data. We do see pretty solid hard data still. So growth looks like it's maybe moderating a bit, consumer spending moderating a bit, but still at a solid pace. Unemployment's 4.1%. Job creation most recently has been at a healthy level. Inflation has started to move up now, we think partly in response to tariffs, and there may be a delay in further progress over the course of this year. So that's the hard data. Overall, it's a solid picture. The survey data, both household and businesses, show significant rise in uncertainty and significant concerns about downside risks. So how do we think about that? And that is the question. As I mentioned the other day, as you pointed out, the relationship between survey data and actual economic activity hasn't been very tight. There have been plenty of times where people are saying very downbeat things about the economy and then going out and buying a new car. But we don't know that will be the case here. We will be watching very carefully for signs of weakness in the real data. Of course we will. But
given where we are, we think our policy's in a good place to react to what comes, and we think that the right thing to do is to wait here for greater clarity about what the economy is doing. Nick Timmeros, The Wall Street Journal. Chair Powell, Chair Greenspan once defined price stability as an environment in which inflation is so low and stable over time that it doesn't materially enter into the decisions of households and firms. Can you say that today, that we have that price stability, that households and businesses are ignoring price growth? When you see buy in advance psychology, big changes in inventories, and surveys that show consumers, at least in the short run, expect higher inflation. So I do like that definition a lot. In fact, I used it at the recent conference where I spoke. So I think a world where people can make their daily economic decisions in businesses and they're not having to think about the possibility of significantly high inflation. We know inflation will bounce around. That is price stability. You know, I think we were getting closer and closer to that. I wouldn't say we were at that. Inflation was running around 2.5% for some time. I do think with the arrival of the tariff inflation, further progress may be delayed. The SEP doesn't really show further downward progress on inflation this year, and that's really due to the tariffs coming in. So delayed, but if you look at our forecasts, we do see ourselves getting back into the low twos in 26 and then down to 2 by 27, of course, highly uncertain. So I see progress having been made toward that, and then progress in the future. I think that progress is probably delayed for the time being. If that's the case, why are there cuts in the SEP for 2025? So again, people wrote down 2 cuts the last time, and they look at they wrote down meaningful decline in growth from 2.1 to 1.7 in 2025, a tick up in the unemployment rate, so not much there, but core inflation up by 0.3. And so those kind of balance each other out. So people, not everybody, but on balance, people wrote down similar numbers. The changes aren't that big. The other factor, though, as I mentioned, is just really high uncertainty. What would you write down? I mean, it's really hard to know how this is going to work out. And again, we think our policy is in a good place. We think it's a good place where we can move in the direction that we need to. But in the meantime, it's really appropriate to wait for further clarity. And of course, the costs of doing that, given that the economy is still solid, are very low. Edward. Thank you, Mr. Chairman. Edward Lawrence with Fox Business. So with near 4% unemployment rate, that should be low enough to bring people in from the sidelines in terms of hiring. But we're seeing the hiring rates have been stuck at 2023, 2024 levels. So what's going on there? Yeah, so that's a feature has been for some time a feature of this labor market. You have pretty high participation accounting for aging. You've got wages that are consistent with 2% inflation, assuming that we're going to keep getting relatively high productivity. We've got unemployment, pretty close to its natural level. But the hiring rate is quite low, but so is the layoff rate. So you look at initial claims or layoffs, so you're not seeing people losing their jobs, but you're seeing that people who don't have a job having to wait longer and longer. And, the question is, which way does that break? If we were to see a meaningful increase in layoffs, then that would probably translate fairly quickly into unemployment, because people are, it's not a big hiring market. We've been watching that, and it's just not in the data. It hasn't happened. What we've had is a low hiring situation, and it seems to be in balance now for the last 6, 7, 8 months. That's where we are. There's healthy levels of job creation too. So overall, it's a labor market that's in balance, and we watch it very carefully. So then, have we seen the new administration's policies in the economic numbers yet? And when do you anticipate that happening? In labor or in other? In labor and inflation, just across the economy, have we started to see the new policies take effect in the numbers? Vede inflația din tarife? Only in a kind of an early way. I mean, it's only been a few months, right? For example, the layoffs that are happening here are, they're certainly meaningful to the people involved, and they may be meaningful to a particular neighborhood or region or area, but at the national level, they're not significant yet. But we don't know. We don't know how far that will go. We'll find out much more.
I mentioned that you saw we've had two very strong goods inflation readings in the last 2 months, which is very unexpected. I think hard to trace it to specific tariffs, but it must have something to do with it's either noise and it'll come back, and that's very possible too. But if it is persistent, then it must be to do with people buying ahead of tariffs or raising prices ahead of tariffs and things like that. Those kinds of things happen, and they're very, very hard to capture because so much of it is indirect. A great example is their washing machines were tariffed in the last round of tariffs, and prices went up. But prices also went up on dryers, which were not tariffed. So the manufacturers they just kind of followed the crowd and raised it. So things happen very indirectly. And so there'll be a lot of work done in coming months to try to trace all that through. But ultimately, though, it's too soon to be seeing significant effects in economic data. Craig Torres from Bloomberg News. Thanks, Chair Powell. You said transitory price increases from tariffs are the base case. Transitory is the base case. Wasn't it the base case last time? And didn't the FOMC forecast lower inflation ahead last time? And wasn't the lesson that it quickly got into services, haircuts, daycare, everything else? And so I'm just wondering why the 9 aren't taking that on board and are cutting twice this year. When you say last time, are you talking about the last pandemic? Yes, during the because pandemic. you could have been talking about the last time there were tariffs, in which case the inflation was transitory. Yeah, no, of course we're well aware of that, and it's still the truth. If there's an inflationary impulse that's going to go away on its own, it's not the right policy to tighten policy, because by the time you have your effect, you're in effect by design, you are lowering economic activity and employment. And if that's not necessary, you don't want to do it. In real time, as we know, it's hard to make that judgment. And we're well aware, of what happened, obviously, with the pandemic inflation. But I mean, we have to look at this as a different situation. There are differences and similarities. It's a different time. We haven't had real price stability fully reestablished yet, and we have to keep that in mind. And we hear that people are very reluctant to take on to allow prices to go up. At the same time, we hear that businesses are intending to pass many of these prices through. So it's hard to say how this is going to work out. I-a băgat cuțitul pe garmă ăsta. I-a băgat cuțitul. Steve Leisman, CNBC. Thanks for taking my question, Mr. Chairman. The Bank of Canada, in its last policy statement, said monetary policy cannot offset the impacts of a trade war. What it can and must do is ensure that higher prices do not lead to ongoing inflation. I wonder if that kind of reflects your own sense of prioritization faced with higher prices and weaker growth, that the idea is you have to take care of inflation. So we have two goals, right? We have maximum employment and price stability, and we have to balance those. And there can be situations in which they're in tension, right? And we actually have a provision in our consensus statement that says what we should do in that case. That's a very challenging, situation for any central bank, and certainly for us. And so what we say that we'll do is we'll look how far each of those two goals is, each of those two measures is from its goal. And then we'll ask how long we think it might take to get back to the goal for each of them, and we'll make a judgment, because our tools work in one direction. We're either tightening or loosening. So it's a very challenging situation. Let me say, we don't have that situation right now. That's not where the economy is at all. It's also not where the forecast is. I don't know any mainstream forecast that really shows significant problems like that. Well, just to follow up, yesterday the UCLA Anderson forecast said there's high probability of a recession. Where do you stand on whether or not the slowdown you're seeing creates a higher probability of recesiune? Mr. Jerome Powell o să zică nu vedem niciun risc. There's always an unconditional possibility of a recession. It might be broadly in the range of 1 in 4 at any time. If you look back through the years, it could be within 12 months, a 1 in 4 chance of a recession. So the question is whether this current situation, those possibilities are elevated. I will say this: we don't make such a forecast. If you look at outside forecasts, forecasters have generally raised, a number of them have raised their possibility of a recession
somewhat, but still at relatively moderate levels, still in the region of the traditional, because they were extremely low. If you go back 2 months, people were saying that the likelihood of a recession was extremely low. So has moved up, but it's not high. Nu este risc mare de recesiune. Mulțumim, Jerome Powell. Hi, thank you. Chris Rugaber at Associated Press. As you know, I guess last night President Trump fired 2 members of the Federal Trade Commission, an independent agency, and this could cause the kind of legal fight about the administration's power to fire independent people. If those firings stand, is that a threat to the Fed's independence? Could he do the same thing to the Fed board? So I think I did answer that question in this very room some time ago, and I no desire to change that answer and have nothing new for you on that today. Well, maybe I'll have another mulligan. As you know, I wanted to go back to the consumer sentiment, particularly the inflation expectations in the University of Michigan survey. In the summer of 2022, you cited the rise in the long-term inflation expectations in that index as the reason that you went big with a 3/4 point hike. So I know you've talked about all the different measures now, but you seem to not be placing the same weight on that. And so I'm just wondering, are you dismissing what we saw last week from the University of Michigan, or does that carry the same weight as it did in the past? So I mentioned it back then, but in no way did I place a huge weight on it. I think that was a ex post story, but it wasn't the case. That was a preliminary reading, and so is this. And it's also, this is that Michigan, the one you're referring to, the longer term thing. We look at it, we don't dismiss data that we don't like, we force ourselves to look at it, but it is an outlier compared to market-based and compared to other survey-based assessments of longer run inflation expectations. So we got to keep that in mind. And I would just say we look at all of them, and that one's kind of an outlier, but nonetheless, we take notice of it. Michael McKee from Bloomberg Radio and Television. There's a worry on Wall Street that when you say you want to study the net effect of the fiscal policies we may see on the economy, that you would end up waiting too long and be behind the curve in responding to any downturn. How can you reassure people that you can spot a problem early enough unless you decide to be preemptive? Yeah, look, we're aware of we're well aware of how things are going to evolve and the time frames and all that, and we will use our tools to foster achievement of our goals to the best we can, and of course we're going to try to be timely with that. For right now, the hard data are pretty solid. We are obviously aware of the soft sentiment data and high uncertainty, and we're watching that carefully, and we think it's a good time for us to wait for further clarity before we consider adjusting our policy stance. Do you think it's going to be hard to get clarity in a government by tweet? I mean, do you have a feeling that at some point you actually will have a forecast you can trust? Yes, I think we will. It's hard to say when that will be. These decisions are going to be made, and they're going to be implemented, and then we'll know. At that point, we'll know what the decisions are, and we'll have to make assessments then about the implications for the economy. Those things will happen. A lot of them will happen over the course of, in coming months, certainly over the course of this year, and we'll be adapting as we go. Hi, Chair Powell. Rachel Siegel from the Washington Post. Thank you for taking our questions. At the beginning, you were talking about separating the signal from the noise and tariff inflation from non-tariff inflation. Can you walk us through what that looked like over the last couple of months, if there were specifics from the January meeting to now that helped you make those distinctions? So when we say separating the signal from the noise, that's just a way of saying that things are highly uncertain, and that you're reading about developments. The news is full of developments of tariffs being put on and taken off and things like that. Some of that is noise in the sense that it's not really telling you anything. You're trying to extract a signal from that, and the signal is what's going to be the effect on economic activity, on inflation, on employment, and all those things. So that's really what we say, signal and noise. Sorry, the second thing was... or similarly for tariff inflation, non-tariff inflation, ways that you're making the distinction. That's sort of a special case of that. The idea being, and I think that the first 2 months of this year are a great example. You've got high readings for goods inflation after a string
of readings that average close to zero. And you have to ask, it's coming during tariffs, but you can't. It's very hard to actually scientifically go back and match up those increases and say, yes, I can prove that that's from tariffs, but it kind of has to be to some extent. Plus noise. There can be idiosyncratic readings in various categories which will shortly reverse, and that happens too, and that could be a big piece of it. I think we'll know. In a couple of months we'll know whether those were, where that really was from. But that's another case where I think it's going to be very, very challenging to unpack the inflation that we see over the course of this year and be able to say with confidence how much of that came from inflation and how much of it, from tariffs and how much of it didn't. But that's what we'll be doing. We'll be doing that, and so will everybody else, and we'll all be trying very hard to make that assessment. And Ăștia de pe CNBC sunt sexiști, nu ne arată pe Rachel. And we already have, but it's going to be a challenge. Do you have a sense yet as to what, in your mind, would make something cross from noise to a signal, what that threshold would look like? It would depend on what we're talking about. I mean, obviously, you're looking for direct evidence that particular pieces of inflation are or are clearly not caused by tariffs. For example, if it's something that was, in the service sector that was far away from anything that's tariffed, you might think, okay, well, that is, like, frankly, housing services inflation, which, by the way, has been behaving well, which for some time was kind of our problem. Now it's slow, but it's definitely, moving down in a very good way. It's more now with goods and to some extent with non-housing services inflation. Thanks for taking our questions, Chair Powell. Kelly O'Grady, CBS News. So consumer sentiment has dipped dramatically, but you say the economy and the hard data is still solid. What is your message to consumers that clearly disagree and don't feel that strength? Because the hard data they're looking at is their grocery bill. Okay, so a couple things. The grocery bill is about past inflation, really. There was inflation in 21, 2, and 3, and prices went up. The current level, it's not the change in prices. It's they're unhappy, and they're not wrong to be unhappy that prices went up quite a bit, and they're paying a lot for those things. So I think that is the fundamental fact, and has been for a long time, a couple of years, why people are unhappy with the economy. It's not that the economy is not growing. It's not that inflation is really high. It's not that unemployment is high. It's none of those things. We have 4.1% unemployment. We've got 2% growth, and it's a pretty good economy. But people are unhappy because of the price level, and we completely understand and accept that. And just to follow up, why are you still projecting 2 rate cuts this year if your own projections show inflation higher for longer? Does that mean you see a slowdown in economic growth as a real threat? So I think remember we came into this with, at the December meeting, the median was 2 cuts. The median was. So you come in and you see, broadly speaking, weaker growth but higher inflation. And they kind of balance each other out. So you think, and unemployment is really only a 1/10 change. So there's just not a big change in the forecast. There really isn't. Modest, meaningfully higher growth and meaningfully higher inflation, which call for different responses, right? So they cancel each other out, and people just said, okay, I'm going to stay here. But the second factor is it's so highly uncertain. It is just, we're sitting here thinking, and we obviously are in touch with businesses and households all over the country. We have an extraordinary network of contacts that come in through the reserve banks and put in the beige book, and also through contacts at the board. And we get all that, and we do understand that sentiment has fallen off pretty sharply, but economic activity has not yet. And so we're watching carefully. So I would tell people that the economy seems to be healthy. We understand that sentiment is quite negative at this time, and that probably has to do with turmoil at the beginning of an administration that's making big changes in areas of policy, and that's probably part of it. I do think the underlying unhappiness people have about the economy, though, is more about the price level. Victoria. Hi, Victoria Guido with Politico. I wanted to ask, first of all, if you could clarify. You were talking about how
tariffs were a good part of the uptick in the inflation forecast, and I was just wondering what that specifically refers to. Is that the tariffs that have already been put in place? Is that anticipating some of the tariffs that might be coming on April 2nd? And then also, if you wouldn't mind, talking a little more about the balance sheet decision and what drove that. Did that have anything to do with expectations of how the debt ceiling, raising the debt ceiling might affect the reserve supply? Yeah. So in the SEP, you'll see that there's not further progress on core inflation this year. We're kind of flatlining, going sideways. We don't ask people to write down how much of this is from tariffs and how much of it is not. But some of it is from tariffs. We know that tariffs are coming in. We know that they're probably already, all forecasters have tariff inflation affecting core PCE inflation, core CPI inflation this year, without exception. I'm not aware of an exception. So it's in there. I can't tell you how much of that it is. In terms of the balance sheet, so yeah, I think, I guess the way I'd say it is, it was the flows in and out of the TGA that got us thinking about it. But as we thought about it, we really came to the view that this was a good time to make the move that we made. And broadly, committee that came around to the view that we would do the same thing we'd already done, which is I guess in June, was it June? Whenever it was, we lowered the pace of QT, and we're just going to do that again. We're going to cut it roughly in half. And the sense of that is, if you're cutting the pace of QT roughly in half, then the runway is probably doubled. Okay, so it's going to be slower for longer. And people really like that. People thought that's a good idea. It's like a plane. You can think of it like a plane coming in for a landing. As we get closer, and we by the way, we still think that reserves are abundant, although you begin to see some of the things we look at begin to react a little bit, but we still think that they're abundant. And of course, now the TGA is emptying out, so reserves are higher now, so you can't really see the underlying signal. So we came around to the view, and it had a lot of appeal, and so we did it. It has no implications at all for monetary policy. It has no implications at all for the ultimate size of the balance sheet. It isn't sending a signal in any hidden way that you can try to tease out. It's just not there. We're basically, it's very consistent with our plans and our practices that we've published and that we've followed since we began this, what is a very successful rundown of the balance sheet. Again, the second time that we've slowed the pace, and we've said that we would stop when we were somewhat above the level we judge as ample. And clearly we're not at that level yet, but we're going to be approaching it more slowly. It's a common sense kind of a thing, and it had pretty broad appeal, I will say. Claire Jones, Financial Times. You said in January, Chair Powell, that inflation expectations remained well anchored. Would you still say they remain well anchored today? And just to reiterate the question others have asked, if they're not so well anchored, why hasn't there been a more radical shift to the policy path today? Thank you. So when we talk about inflation expectations being well anchored, we're talking about longer run inflation expectations. And they really haven't moved much. I mean, if at all. There's one reading that everyone's focusing on that it's higher, but the other survey readings and the market-based readings all show relatively, well-anchored inflation expectations. You would expect that expectations of inflation over the course of a year would move around because conditions change, and in this case, we have tariffs coming in. We don't know how big, what speed. There's so many things we don't know, but we kind of know there are going to be tariffs, and they tend to bring growth down. They tend to bring inflation up in the first instance. So I would say, I'm not dismissing what we're seeing in short-term inflation expectations. We, as I mentioned, follow that very carefully. But when we say expectations are well anchored, we're really looking at longer terms, 5-year and out, and there's really no story to tell 5 years and out, either in market-based or in surveys. But we'll watch it. I mean, we're not we're not going to miss any evidence that longer-term or medium-term inflation expectations are moving.
Chair Powell, Neil Irwin with Axios. Treasury Secretary Bessent has observed that a large share of job growth over the last couple of years has been in what he calls government or government-adjacent sectors, healthcare, education. Do you agree that there's some weakness in underlying private job growth, and do you see the composition of job growth as something that has policy implications? So that has been the case. We talked about that over the course of the last year. There were some good number of months and times when a lot of the job creation was concentrated in, educational institutions, healthcare, state governments, things like that. There were also times when private sector job growth has been moving in a healthy range. I mean, they're all jobs, but and remember, we're at very low unemployment for quite a time now. So I think it's a good labor market, but it's something that we monitor carefully. From our standpoint, employment is employment. But the elected government is entitled to have, we don't have policies that address different kinds of employment, but the elected government has a different role, and they can have those. Can I do a quick QT question? Does the committee envision at some point tapering the MBS runoff as well? I think tapering it, I don't know. There's no plan to do that. At a certain point, we'll stop runoff. And we may or may not stop MBS runoff, though, because we want to stop runoff in net at some point. We haven't made any decisions about that. We want the MBS to roll off our balance sheet. We really strongly desire that. So, but we haven't made any decisions about that. I think we'd look carefully at letting that keep going, but hold the overall size of the balance sheet in constant at some point, a point that we're not out yet. Simon Rabinovich with The Economist. Thank you, Chair Powell. Several times today you've said that you feel you're well positioned to wait for greater clarity. At the same time, you could point to quite a few growth risks at the moment. We've seen a stock market that's gone quite wobbly, rapidly cooling housing sales, plunge in confidence surveys. Today, not only did the S&P mark down the growth outlook, 17 of 19 see risks to the downside. So my question is, how confident are you that you're well positioned, or is that one more thing that you're uncertain about? I'm confident that we're well positioned in the sense that we're well positioned to move in the direction we'll need to move. I don't know anyone who has a lot of confidence in their forecast. I mean, the point is we are at we're at a place where we can cut, or we can hold what is clearly a restrictive stance of policy. And that's what I mean. I think that's well positioned. Forecasting right now, forecasting is always very, very hard, and in the current situation, I just think uncertainty is remarkably high. And sorry, standing here today, would you be surprised to pivot back towards rate cuts in May? I think we're not going to be in any hurry to move, and as I mentioned, I think we're well positioned to wait for further clarity, and not in any hurry. Matt Egan with CNN. Thank you, Chair Powell. The Fed statement released today removed a line that previously said the committee judges that the risks to achieving its employment and inflation goals are roughly in balance. Can you explain the decision to remove that line? Does it mean that you're now more concerned about inflation or about employment? Actually, it does not mean either of those things. Sometimes with language, it lives its useful life, and then we take it off, and that was the case here. There's really not meant to be any signal here. Over the past year, conveying the sense of the balance of risks was important, that they be in balance or close to being in balance. That was useful as we approached liftoff, if you remember. But we're past that. Beginning to cut. So we just took it out. I actually would say that the more important thing now about risks, and this is in the pages like 10, 11, 12 of the SEP. If you look, participants widely raised their estimate of the risks to of uncertainty, but also of the risks to growth and our employment and inflation mandates. That's a more salient point now than whether they're in balance.
Just on the stock market has obviously declined significantly since the Fed last met. Are you concerned at all about some of the market volatility having a real economic impact in terms of hurting business spending or consumer spending, especially among higher income households? So financial conditions matter to us because, financial conditions are the main channel to the real economy through which our policy has its effects. So they're important. But what matters from a Fed standpoint for the macro economy is material changes to overall financial conditions that are persistent, that last for a while, long enough to actually affect economic activity. So that's what we're looking for. I'm not going to opine on the appropriate level of any market, equity, debt, commodities, or anything like that. And I would just point you to the bigger picture again. The real economy, the hard data, are still in reasonably good shape. It's the soft data, it's the surveys that are showing, significant concerns, downside risks, and those kind of things. We don't dismiss that. We're watching it carefully, but, we don't want to get ahead of that. We want to focus on the hard data. If that's going to affect the hard data, we should know it very quickly, and of course we'll understand that. But you don't see that yet. Jennifer. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. As you look to navigate higher inflation and lower growth, the Fed has talked about heeding the lessons from the 1970s. Is the Fed willing to have a recession if it means breaking the back of inflation? Well, fortunately, we're in a situation where we have seen inflation move down from, higher levels to pretty close to 2%, while the unemployment rate has remained very consistent with full employment, 4.1%. So we now have inflation coming in from an exogenous source, but the underlying inflationary picture before that was, basically 2.5% inflation, I would say, and 2% growth and 4% unemployment. So that's what we did. That's what together the economy accomplished. So I don't see any reason to think that we're looking at a replay of the 70s or anything like that. Nu crede că e inflația ca în 1970, still running in the twos, with probably a little bit of a pickup associated with tariffs. So I don't think we're facing. I wouldn't say we're in a situation that's remotely comparable to that. And last month, the idea of a Doge dividend was proposed, which would send $5,000 checks to every taxpayer from Doge savings. President Trump and Elon Musk have supported this. There's reports there could be a bill introduced on Capitol Hill. What impact might that have on household savings and spending in terms of your growth and outlook for inflation? It's not appropriate for me to speculate on political ideas or fiscal policy for that matter. So I'm gonna pass on that one. Thank you. Daniel. Hi, Chair Powell. Daniel Avis from Agence France Presse. You mentioned that tariffs are already having at least some impact on inflation. I'm just wondering how you and your colleagues on the FOMC have been thinking about the possibility of retaliatory tariffs from other countries, especially with April the 2nd coming up. Was it something you considered during this meeting? So since the very beginning, we've had kind of a placeholder. The staff has a placeholder of a range of possible outcomes from tariffs and from trade policy generally, and they generally assume full retaliation in those, and so that's kind of baked into the numbers. What happens? It will be complicated, and there will be some retaliation and some not, and all that. But ultimately, they're trying to, with the placeholder, give us a broad sense of what this might look like. When we actually know the specifics, we'll be able to have still uncertain, but better informed forecasts. So yes, that's in there. Last question goes to Jean. Hi, Chair Powell. Jean Young with MNI Market News. Had a couple questions on the balance sheet change that you made. So the minutes had initially described your discussion on slowing QT as temporary until the debt ceiling is resolved. But from what you said earlier, it doesn't sound like there's a desire to kind of regain the pace of QT that we have at the moment after the debt ceiling is resolved. Is that the case? Yeah, so we looked at pausing and we looked at slowing, and really people came together very strongly behind slowing, not pausing.
for a variety of reasons. And so people really came to be, pretty strongly in favor of this move. It slows down the path and probably lengthens it, doubles it effectively by slowing by half. That people thought that's a good place to be. It'll help us assure that this path is a smooth one as we get closer and closer to that. So that's how that came about. Well, I guess my question is more, was that meant to be a temporary measure during the debt ceiling episode, or? It was the TGA flows, Treasury General Account flows, that got us thinking about this. But the more we thought about it, we came around to this. And it is, yes, it was provoked. The original discussion was provoked by that. But I think what we came up with, though, was broader than that and different than that. It does address that issue, but it really is also, it fits in really nicely with our principles and our plans and the things we've done before and the things we said we would do. So that's why, pretty strong support. I'd just say it's nothing to do with monetary policy, nothing to do with the size of the balance sheet. It's just kind of a common sense adjustment as you get closer and closer. Let's slow down a little bit again. And that way we'll be more and more confident that we're getting where we need to get. You can take our time getting there. We're shrinking the balance sheet every month, and we think it was a good play, and as I mentioned, well supported. Thanks very much. Ok, ce ședință Fed am avut cu Jerome Powell, care continuă duelul de la distanță cu Donald Trump, așa pe ascuns. A zis ăsta Jerome Powell, desigur, despre inflație și despre tarife. A zis că el personal era pe drumul cel bun de a atinge inflația la 2% și maxim de employment, de angajări, adică șomajul. Bine, dar a venit nenorocitul ăsta de Donald Trump și a pus tarifele respective. N-a zis-o exact așa, dar cam asta a fost. Noi eram pe drumul cel bun, dar a venit Donald Trump și a pus tarifele. Acum poate avem o urcare pe partea de inflație în următorul an cu aceste tarife. Acum, întrebat dacă el crede, i-a băgat cineva desigur și bățul în gard și a amintit de PTSD-ul din 2019 în care a zis el că inflația este tranzitorie și ulterior n-a fost. L-a întrebat cineva de asta, a zis că nu putea să vadă ce s-a întâmplat cu COVID, a zis totuși despre tarifele astea că ele au mai fost și în 2018 când a venit Donald Trump, nu atât de puternice ca acum, dar ulterior au fost tranzitorii, inflația nu? Dacă e s-a dus la 9, dar s-a dus de la COVID, asta zice. Și a zis că și de data asta vede inflația tranzitorie, ceea ce a fost un șoc, cel puțin și pentru mine, deoarece nu credeam că Jerome Powell va veni și va fi atât de clar, cu toate că noi știam că el crede că inflația va fi tranzitorie, dar nu credeam că o să vină să spună cu subiect și predicat că nu vede inflația aceasta a tarifelor, că o să mențină neapărat pe termen lung. Ceea ce, bine. Bun, deci ăsta a fost punctul pozitiv. Cum am văzut eu conferința, am văzut un Jerome Powell mai doviș un pic decât era până acum, adică un pic mai relaxat, totuși și stresat de la faptul că nu știe nici el ce se va întâmpla. Întrebat de ce ați spus, domnule Jerome Powell, tot 3,9 pe partea de tăieri de dobânzi, nu? 2 tăieri de dobânzi cu 3,9 dobânda în 2025, similar ca în decembrie, având în vedere că vă așteptați la o mică urcare pe inflație și asta s-a văzut în acele previziuni economice. A zis, păi tu ce ai fi scris acolo? Adică pur și simplu a zis că nu știe neapărat impactul până nu-l vede, până în mai-iunie, adică e foarte greu de definit. Bă, dacă nici Jerome Powell nu știe ce urmează, atunci noi ce naiba să mai zicem? Dacă omul a zis că nu știe, deci pur și simplu nu știe, a fost o chestie incredibilă dacă mă întreb pe mine. A zis, de ce? Tu n-ai scrie același lucru? Păi da, și eu, nu, asta și eu, tot ce-ai scrie? Adică ce-ai scrie acolo? Tot 3,9, adică 2 tăieri. Zicea cineva pe chat, domnule, că nu știe Daniel Niță să citească aceste date economice, aceste previziuni pe care le-a făcut Fed-ul și am și explicat înainte, adică am explicat, a zis, ai 3000 de persoane pe live și nu știi să citești previziunile economice. Fiind neutru bullish, desigur. Și am explicat că Jerome Powell vede această inflație de la tarife și probabil o va explica și nu va explica că intrăm în stagflație, cum probabil s-a gândit toată piața imediat după. Apropo, dump,
am avut, da, la ora 20, pump am avut când a vorbit Jerome Powell, deci le-am bifat, da, le-am bifat pe astea două. Bun, am mai vorbit despre quantitative tightening, despre QT, despre scoaterea banilor din economie. A zis cumva că se oprește, nu, a zis că încetinește. Acum poate piața aici s-a așteptat să oprească. Începând cu aprilie, la jumate va reduce, să zicem, scoaterea banilor din economie, ceea ce e un pas înainte, dar din nou nu ești la o încetare. Au zis că s-au gândit fie la o încetare, fie la o încetinire, au ales încetinirea având în vedere că nu știe ce va urma, având în vedere șomajul, având în vedere tarifele, având în vedere asta, a zis că mai bine o luăm pas cu pas ușor, dăm un pic cu picătura chinezească și ajungem în final să și oprim acea scoaterea banilor din economie. A zice cât de cât neutru bullish, dar nu poate atât de bullish cât ai fi așteptat, nu știu, să fie, nu, pentru aseturile de risc, deoarece a zis că mai nu știe dacă va tăia. A zis că probabil nu, cel puțin momentan, că se uită la date de la lună la lună, bla bla bla. Dar războiul dintre el și Donald Trump ascuns continue. De ce a zis, bă, de ce ai venit să pui tarife având în vedere că mergeam atât de bine? Cumva vrei să-mi pui piedică să cad în cap? Poate pun și o piedică să cazi în cap și economia să duce naiba cu tot în cap. Adică nu mă forța, știi? Adică cam asta a fost. Cam asta. Bun, hai să vedem aici. Hai să vedem aici ce se întâmplă cu piețele după. Bitcoin a avut un dump mic aici odată ce Jerome Powell a terminat speech-ul, ceea ce era normal să se întâmple, deoarece n-ar fi fost Bitcoin dacă n-ar fi făcut asta. Imediat ne uităm aici să vedem ce mai e de zi și cum arată piețele. Dacă ne uităm la BTC rapid, 85.437, vai văzând dacă a atins 86, hai să ne uităm aici, a atins 86, era un target dacă țineți minte, 86.000 pentru BTC, a atins. Acum întrebarea e dacă poate să mențină după ce, dacă să ne uităm și pe CME gap. Hai să vedem dacă a închis gap-ul ăsta de aici. Ia să vedem. L-a închis, aproape, mai avea un pic aici. 86.3 era gap-ul pe CME. L-a închis, ok, să zicem, în proporție destul de mare aici. Regiunea asta ți-a închis gap-ul ăsta. Acum ne rămâne de văzut. N-aș zice că e chiar atât de bullish, dar măcar neutru bullish, adică în scenariul ăsta cea mai bună așteptare, adică din punctul meu de vedere. Dacă ar fi zis Jerome, bă, cred că vine inflația, cred că nu știu ce, păi acum ne tranzacționăm naiba la zona aia de sub $80.000 și eram în groapă în continuare. Momentan măcar a lăsat-o un pic în aer, că să vedem, că să mai vedem niște date, că să mai vedem ce se întâmplă, ok? Cât de cât neutru, poate un pic spre zona de bullish, având în vedere cât au picat piețele în trecut. S&P-ul și la reacțiunea bullish, cum mă așteptam, a reacționat mai bine decât Bitcoin. Asta este clar, să ne uităm un pic pe S&P și pe Nasdaq și pe DXY. DXY-ul a corectat, acum pare că urcă un pic după ce a vorbit, după ce a încheiat speech-ul. Putem să vedem că urcă un pic aici, probabil corectează și S&P-ul, imediat ne uităm la S&P, unde este, uite la aici. S&P-ul a urcat și el, targetul era un pic mai sus, 5.747, regiunea asta de aici, pare că a avut un week în regiunea de 5.715, la fel ca Bitcoin. Important mâine, da, noi știm că mâine, joia, de obicei este bearish în general pentru cripto, nu știu dacă va fi diferit și de data asta, important este vineri, dacă mă întreb pe mine, vineri și duminică pentru a vedea adevăratul impact la ce a vorbit aici Jerome Powell. Dar poate nu atât de bullish cât te așteptai. Acum, următoarea ședință este în mai, în aprilie se duce și bea cocktail pe undeva, nu știu, pe insule sau ceva, în aprilie nu vom vedea FOMC și atunci vom vedea foarte multe date economice fără ca Jerome Powell cumva să intervină, adică să zică cumva ceva, dacă cumva nu vedem o corecție mare pe piețe sau ceva, dezechilibre mari, probabil nu va zice nimic până în mai, deci când vom vedea următoarea ședință Fed. Și asta rămâne de văzut ce date economice vor mai veni de la șomaj, ce date economice vor mai veni de la inflație și de la toate cele. Pare că corectează aici și bursa un pic în momentul de față. Alce neutru bullish, dar vrem să vedem ce se întâmplă până la final de săptămână. Asta pentru aprilie, având în vedere că poate în aprilie a și zis că intră tarifele alea în funcțiune undeva pe 2 aprilie, vedem ce impact va mai fi și dacă va mai strica ceva acest Donald Trump până atunci sau nu. Bun, o situație economică dificilă, asta este clar, piețele dificile, adică dacă activăm acum în piețele astea, între cele mai dificile momente de a tranzacționa, de a fi investit,
de cumva a avea feeling-ul acestor piețe în momentul ăsta, deoarece e foarte multă incertitudine și ăsta e adevărul. Dacă Jerome Powell nu știe, adică pur și simplu, eu cred că pentru primele dăți când chiar a zis-o, bă, tu ce ai fi scris acolo, adică nu scriai tot 3,9, dacă nici el nu știe exact ce va urma, e o perioadă foarte dificilă, ok? Foarte, foarte dificilă, să zicem, de traversat din punct de vedere psihologic, deoarece nu știu ce se va întâmpla din punct de vedere al tarifelor, ce va face Trump, va face iar război cu Iran, încheie războiul din Ucraina, nu-l încheie, adică incertitudine cel puțin momentan. Vedem câte dintre astea se vor degaja până în aprilie, pe 10, pe 15 sau până în mai și atunci vom vedea mai multă claritate, exact ce a zis și Jerome Powell la nivelul acestor tarife. Până atunci, ce probabil urmează? Un ciop. Ciop, probabil ciop în continuare. Dacă ne referim la Bitcoin, probabil, asta am și zis, probabil 92.000, 75.000, probabil ciopul ăla va continua până la jumatea lui aprilie, ceva de genul ăsta și vom vedea atunci spre jumatea lui aprilie pe următoarele date ce se va întâmpla aici. Bun, deci dacă ne uităm la Bitcoin, ca o concluzie aici pe Bitcoin, un bounce frumos aici pentru Bitcoin. Poate să meargă și mai sus, după cum am zis, dar ulterior probabil va face ciop aici. Probabil va face ciop o perioadă până când vom avea mai multă claritate aici. La ETH probabil ceva similar dacă n-ai o închidere peste regiunea de 2137, probabil va face ciop, nu știu, în regiunea de 1700 și regiunea de 2100, 2200, poate 2400 rămâne de văzut până pe 10-15 și vedem atunci 10-15 ce se întâmplă dacă cumva vedem niște date un pic mai bune atunci pentru piețe, ok? Bun. Cam asta aici pentru partea asta de FOMC. Cel mai bun scenariu având în vedere situația actuală, adică cumva neutru bullish, pentru că am avut o situație foarte dificilă în care Jerome Powell putea să scoată pe gură niște lucruri foarte nasoale, ceea ce n-a făcut. Adică ceea ce n-a făcut, a zis că inflația este asta din tarife tranzitorie, ceea ce e wow, adică destul de bine. A zis că rata șomajului ar mai putea crește în continuare, a zis totuși că economia este stabilă, că nu vede o recesiune, ceea ce din nou nici noi nu vedem în momentul de față, deoarece nu ne arată datele astea, ci vede o perioadă instabilă din punct de vedere că nu știm ce va face acest Donald Trump și ce se va întâmpla la nivel macro. Cam asta, de acolo vine instabilitatea în momentul de față, dar când se va degaja, cel mai probabil din nou și piețele vor avea o reacție pozitivă. Sperăm să se degajeze undeva până pe 10 aprilie, 15 aprilie să avem mai multă claritate și apoi vedem ce zice Jerome Powell în mai. Acum, eu cred că el se va opri din acest QT probabil în iunie, dacă ar fi să colet, până atunci probabil de la ședință la ședință va merge încet, dar probabil iunie-iulie probabil se va opri. Și acum piața așteaptă desigur ca vara să fie un moment boring sau un moment în lateral și în jos. Băi, e posibil data asta să fie invers după cum vedem că se aliniază planetele în momentul de față. E posibil să ai o perioadă de urcare în aprilie, e probabil să ai o perioadă din nou de corecție în mai, e probabil să ai mai multă claritate în mai, după perioada de corecție, iunie, iulie, august, e posibil să fie din nou o perioadă foarte, foarte bună, având în vedere cumva nu mai ai această incertitudine macro. De ce zic că aprilie în continuare ar putea fi o perioadă bună? Păi vine pe 2 aprilie, vin acele tarife și atunci ai mai multă claritate. Știi că nu mai vin alte tarife, cel mai probabil, deoarece le-a pus cam pe toate pe care putea să le pună. Te apropii de un sfârșit de război între Ucraina și Rusia. Acum îți dai seama că o să fie greu, nu e peste noapte. Ați văzut că s-au întrunit Putin și cu ăsta, cu Donald Trump la un apel telefonic și au zis că da, oprim, nu știu, atacurile pe energie, ok, asta momentan, să vedem dacă, să vedem cum, Putin zice da, Putin zice nu, dar e posibil să ai un relief de acum până în aprilie la final, e probabil să ai un relief pe piețe, adică probabil să ai o urcare, dar e posibil să nu fie sustenabil, mai ales mai departe de mai, dar e posibil continuarea să vină pe vară când nu se așteaptă nimeni. A mai făcut Bitcoin și în trecut urcări pe vară, când a făcut aproape all-time high în iulie de mai multe ori, când s-a dus foarte, foarte sus în iulie în trecut, poate să facă ceva similar și de data asta, adică poate să fie o vară un pic mai diferită față de verile precedente, având în vedere că ai avut cumva sezonalitatea un pic stricată pentru cripto, ai avut februarie, martie, ai avut luni foarte, foarte bearish și e posibil să ai o decalare de data asta în sezonalitate pe vară. Concluzia, neutru bullish, rămânem așa, dar vrem să vedem
ce se întâmplă până vineri, mâine posibil ceva corecție, dar până vineri vrem să vedem asta, eu rămân neutru bullish, cred că vine rebound-ul aprilie, vedem cât de sus poate să meargă rebound-ul respectiv, mai probabil din nou ceva până deoarece iar vine Jerome și toată lumea se gândește, băi, ce va face, poate inflația mai urcă în mai, poate alte chestii și atunci din nou poate ceva corecții și vara mă aștept să fie bună, da, vedem, ok, bun, vedem. Deci ca să fie clar, să nu zic că lumea, Danielița a zis că scade, crește. Nu, v-am zis trecută. Testăm peste 2000 pentru ETH și 86.000 pentru Bitcoin. L-am testat. E posibil să meargă chiar și 90 și 92, 94, dar foarte improbabil să cumva țină nivelurile alea. Probabil va mai retesta din nou low-urile de câteva ori, chiar dacă urcă spre regiunea respectivă, înainte cumva să-ți formeze un bottom. Bun. E clar, mâncăm patei și de Paște, zice Șerban Andrei. Posibil să fie un pate cu niște legume, poate, pe ele, nu știu, cu niște roșii. E foarte probabil să fie cu niște roșii atunci de Paște. Bun, mai departe. Bun, deci, da. Asta a fost interpretarea, zice că destul de bună. Interpretarea chiar și înainte, vedem și după, dacă cumva se menține ce am zis, că probabil aprilie vom vedea un rebound. Imediat facem și mai multe analize, adică nu plecăm de aici, de-abia ne-am încălzit, 2 ore de live, nu mai am apă, asta este o problemă. Bun. Mai spre jos și luni e recesiune. Nu o cred pe asta cu recesiunea în continuare. Strigă urși recesiune de fiecare dată când cumva piața corectează. Dacă te uiți pe grafici și ne-am uitat mai devreme, la Bitcoin nu poți să faci caz de un bear market, la S&P nici atât, la Nasdaq nici atât. Adică dacă te uiți, astea sunt corecții normale la un macro. Adică știu că piața cumva te sperie, cumva să ieși din poziții, că bla bla bla, că nu știu, Buffett în cash, care e în cash dar nu e în cash total, își construiește o poziție. Piața cumva încearcă să te sperie și să ieși din poziții, mai ales în zonele de low. Sentimentul e similar cu 2022 de bottom cât de cât pentru piețe în general, dar nu e niciodată straight up sau niciodată poate straight down direct. Ai perioade un pic mai echilibrate, ai și perioade de bounce ulterior. E important de văzut direcția macro. Direcția macro în continuare nu duce spre recesiune, cel puțin momentan. Că poate să ducă într-un an de acum încolo, în 2 ani de acum încolo, asta sunt alte discuții, dar momentan nu. Bun. Bun, mai departe, dar începerea și de Zeus. Cine? Zeus, regele, zi, ce era? Zeus ăla din mitologia grecească, Zeus. Bun, mai departe. Jerome nu a vrut să fie super bullish. Păi da, nu a putut să dea super bullish, să nu-i dea lui Trump loc pentru taxe de 300%. Păi da, i-a și băgat-o un pic în gard, am zis. Bine, și lui au băgat-o pe în gard, desigur când i-au zis atunci că nu cumva repeți 1970 cu inflația, a zis nu. Nu cumva ești din nou înainte cu inflația tranzitorie ca în 2019, a zis nu. Cumva au încercat, dar și el lui Trump în același timp i-a zis, băi Trump, cum faci tu, ai venit repede cu aceste, eram aproape să echilibrăm economia și ai venit să o nenorocești. Bun. Cred că mai mâncăm cutia de la Pateu, BTCD posibil să scadă. Hai să ne uităm un pic mai avansat aici, la piețe, un pic mai avansat. Bun. Avem 61,4. Nu suficient, cred, pentru altcoin-uri aici. Din păcate sau din fericire, ce a zis Jerome Powell. Hai să cumva încetinește scoaterea banilor din economie, dar n-a zis că o oprește. De asta zic că e posibil să mai dureze aici BTCD-ul pentru formațiunea asta de top. Poate cine știe mai retestează odată regiunea asta înainte de picaj. Dar dacă te uiți la macro aici, da, știu că e cumva că asta a făcut, a urcat și doar a urcat. Da, e nevoie doar de o singură candelă cumva să-ți schimbe trendul de aici, dar momentan nu l-ai schimbat, măcar un 60% ai nevoie de aici. Pentru altcoin probabil va mai dura perioada de reacumulare, chiar dacă vine un relief în aprilie. Nu cred că poți să te aștepți la un altcoin season atât de mare, având în vedere că Jerome Powell în continuare n-a dat o direcție clară în ce privește QT, că îl încetinește, dar nu n-a zis când îl oprește. Și asta cumva, nu știu dacă dă bine aici pentru altcoin-uri atât de bine. E cumva
e cumva un început, dar poate nu e suficient ca să vezi, nu știu, dominanța sub regiunea de 56, sub regiunea de 55, regiunile astea de aici pentru dominanță. Hai să ne uităm și la USDT.D rapid. Vedem ce se întâmplă aici. USDT.D cumva repetă istoria pe care am văzut-o aici din martie 2024 până în august 2024, când știți foarte bine, urșii au zis că vine cea mai mare recesiune din istorie și n-a venit. Dacă mai țineți minte, gata, mergem la zero, Bitcoin nu mai face 100.000, ci se întoarce la 30, lumea le uită pe astea. Cum desigur le va uita și pe astea și pe toți oamenii care au fost bearish aici, extrem de bearish, dar USDT.D nu face nimic altceva decât să-ți facă maxime în scădere la macro aici, în momentul de față. Din nou, destul de bine, similar week-ul ăsta de aici, dar ai mai putea să ai 1-2 până când cumva aici te decizi să spargi regiunea asta foarte, foarte importantă pentru USDT.D 4.98.5, să te întorci în regiunea de 3.8. Altcoin season în continuare pare un pic departe, având în vedere că BTC-ul este peste 60, peste 58% și USDT.D nu este înapoi spre regiunea asta. Știm foarte bine, sub regiunea de 3.8 poți să te aștepți aici la un altcoin season în ceea ce privește USDT.D și toată piața de cripto, care ar putea veni spre 1.97. Se va întâmpla, probabilitate bună, dar mai poate să dureze câteva luni de zile până când ăștia își face dumblau în regiunea asta de aici și cumva revizitează range-ul ăsta. E posibil să ai un preview, cine știe, poate în aprilie, ceva de genul ăsta, și ulterior poate pe durata verii să ai acea zonă un pic mai extinsă, mai agresivă în momentul când dobânzile mai pică, QT-ul cumva se mai încetinește, se oprește și atunci mai multă poate lichiditate pentru piețe, ok? Bun. Total 3, hai să ne uităm un pic la Total 3 aici. Total 3. Total 3, trend descendent în continuare aici, pe timeframe-urile mici, chiar și mediane. Totuși măcar ți-a reluat suport 784, un nivel foarte important. Nu vrei să vezi. Dacă ăsta e fake out, acum vrei să vezi peste regiunea de 872, peste regiunea asta de aici, și atunci putem vorbi de ăsta ca fiind fake out. Dar momentan nu pare că arată asta, ci pare că arată că ar putea face ceva de genul ăsta înainte cumva să-ți reabiliteze un bounce în nivelurile astea superioare de 1 trilion pentru Total 3. Deci ai mai putea să aveți chop în continuare, adică iar urcări, iar scădere, adică o piață un pic choppy, cum ai avut aici, ca să facem o comparație, cum ai avut aici pe Bitcoin, în regiunea asta, cum ai avut aici, poate nu chiar atât de volatilă și atât de mult timp, dar ai putea să vezi asta de la Bitcoin și asta ar însemna ceva similar și de la altcoin-uri aici. Da, ar putea forma în următoarele luni aici BTC un bottom. Acum, dacă mă înșel, desigur, Bitcoin, dacă reia regiunea de 92, 93, 94, regiunea asta de aici, putem vorbi de alte chestii. În ceea ce privește Bitcoin, dacă sparge 75, atunci din nou putem vorbi de alte lucruri un pic mai negative, dar momentan n-are rost din punctul meu de vedere aici pentru BTC. BTC a 86.000 a atins, posibil să meargă și în regiunea asta în perioada viitoare, având în vedere că mai are niște dezechilibre lăsat de aici din corecția asta. Da, vrei să vezi mai multă stabilitate, Trump să oprească să mai zică cuvântul tarif. Tarif, cât o ținem pe tarif? Asta e întrebarea. Bun. Hai să ne uităm și la aur, vedem ce face mai uităm și la Forex. Bun, da, DXY-ul arată bine aici, iar acest top pe care am zis că probabil îl vom face aici l-a făcut, probabil ăsta se va întoarce la 100, iar mandatul lui Trump va fi sub 100. Din nou, aseturile de risc au toate lucrurile pentru ele în următoarele luni pentru a forma niște bottom-uri mai macro și aici vorbim de aseturile de risc, ok? Adică vorbim de altcoin, vorbim cumva de ETH, vorbim cumva de acțiuni un pic mai speculative, ne uităm și la Russell imediat să vedem cum arată, ok? Iar asta, cumulat cu aurul care merge spre un top, dacă ne uităm aici la aur, mergem în zona de metale imediat. Bun, deci dacă ne uităm la aur, putem să vedem aici aurul fiind la 3047 în momentul de față. Adică aurul deja are și astăzi un plus 0,4, deja super exagerat dacă mă întreb pe mine. Foarte, foarte exagerat aici. 3300, 3303, exagerat. Ești foarte aproape din punctul meu de vedere și pentru aur de a vedea un top. Și știm foarte bine până nu vedem topul pe aur, foarte greu pentru cripto și pentru aseturile de risc
risc cumva să performeze. Vrei să vezi cazul ăsta de aici? Vrei să vezi că aurul în sfârșit se oprește aici din această urcare up-only pe care a văzut-o, similar cu Bitcoin, adică a făcut ceva similar cu Bitcoin aici aur în momentul de față, dar va veni probabil și topul pe aur. Ce urmărim în perioada viitoare? Urmărim topul pe aur aici, urmărim DXY să continuă căderea, urmărim cumva să avem mai multă claritate pentru tarife și asta va veni probabil după 2 aprilie atunci, urmărim să vedem inflația dacă cumva are un avans și șomajul dacă cumva scade, asta vrem să urmărim, cu toate că noi vrem ca șomajul să urce cât de cât un pic, iar inflația să rămână cât de cât stabilă. Dar asta urmărim pentru a putea vedea că asseturile de risc cumva au un avânt un pic mai mare față de celelalte. Momentan n-avem aici n-avem asta, nu ne arată asta până când aurul nu vine sub 3023 sau înapoi sub 3000 ca să vezi și aici un blow of top ăsta în regiunea asta. Silverul totuși un pic mai slab aici, cu toate că și ăsta face ceva similar cu aurul din 2011, de exemplu, dacă țineai argint, nu mai pupai all-time high de aici. Probabil o să-l pupi mai devreme sau mai târziu și pe ăsta, arată din nou la niveluri foarte, foarte bune aici de macro-reacumulare, dar uite cât a durat, știi, adică noi ne plângem de ETH aici, uite ce s-a întâmplat aici pe Silver din 2011 care a făcut asta, bam, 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 a făcut aici structural foarte mișto, ceva similar cu a făcut Chainlink, bam, ți-a urcat regiunea asta de aici, arată un pic ca Chainlink la un nivel un pic mai micro Chainlink și vorbim că acum la regiunea respectivă ți-a venit aici, s-a retestat și acum pare că face asta. Foarte frumos și graficul ăsta de Silver, probabil mai devreme sau mai târziu și argintul va face all-time high, după cum arată aici. Cupru nu mai zic și el, excelent. Excelent și cupru, toate metalele, toate fierătaniile fac all-time high aici în 2025, doamne și domnilor. Bun. Hai să ne uităm și la commodities cum au evoluat aici, gazul natural pe această urcare și ne întoarcem și la cripto imediat, un live destul de complet, dacă aveți întrebări vă rog pe chat, imediat ne uităm și analizăm aici. 4.38, 4.7, probabil va veni din nou în regiunea asta, aici e o regiune un pic de rezistență pentru gazul natural. Dacă ne uităm la porumb, o mică urcare aici, 465 e un nivel important. Dacă ne uităm la Orange Juice, Frozen Orange Juice, uite, dacă țineai ăsta după vremea lui bunicu, uite aici durere, țineai Frozen Orange din 79, am mai vorbit de ăsta, din 79 nu mai făcuse zona de all-time high de aici, l-a făcut acum, da, tot aproape înapoi aici, foarte, foarte rapid. Ce mai e? Cafea urcă și ea un pic și cam atât, crude oil absolut nimic. Hai să vedem bonds. Cum au reacționat bonds aici pe acest FOMC? Opa, pe corecție, ok, de ce? Păi Jerome a zis că inflația este tranzitorie și vă ziceam că bondurile, yieldurile, ca să mă fac înțeles, adică randamentele, greșesc aici. Țineți minte că toată lumea inflația, bla bla, urcă, bla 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 bla. Am zis că nu e neapărat așa și probabil greșesc randamentele fiind la nivelurile astea. Probabil ăsta va veni și Trump își va face Damblaua și ulterior vei vedea 2,85 aici pe aceste randamente. Pe US10 similar, pare și ăsta din nou la un top. TLT urcă un pic aici, e posibil să-l vezi dacă alea cumva corectează, e posibil să-l vezi din 95, e posibil să-l vezi din 96, să-ți formeze cumva un bottom macro aici în următorul an, ceva, nu știu, de genul ăsta și ulterior să-ți facă urcarea respectivă în recesiune, nu știu, 2026-2027. Dar clar că asta îți formează aici un bat. Bun. Ne întoarcem pe cripto, vedem ce e aici, ce s-a mai întâmplat, ce am mai ratat, ne întoarcem pe cripto, cred că am înfipt-o, dar Bitcoin nu face absolut nimic decât să stea la 85.570 și nimic, vom vedea până vineri, real vorbind ce se va întâmpla aici pentru BTC, dar n-arată rău, analizându-l un pic. La nivelul ăsta nu arată rău, ai avut aici multe candele care n-au închis, o închidere astăzi peste nivelul de 84.534, ceea ce n-ai putut să faci de vreo săptămână, destul de bine, asta îți duce în continuare aici, în continuare înclin spre asta, în continuare înclin că ăsta cumva va veni spre regiunea respectivă. Dacă ne uităm aici la EMA-uri, închidere din nou peste 200 moving average, te-ar putea duce în 55-100, dar aici vine problema, ok? Odată ce atingi nivelurile astea de 90, 91, 92, aici vine de fapt problema, deoarece ai avut un cross între 100 și 55 aici, un cross destul de negativ între cele două. Aici vine problema, zice, pentru BTC. Până atunci, dacă te uiți la RSI, că l-analizam data trecută pe daily, foarte, foarte bun triunghi ascendent aici, probabil va continua.
La fel și stocasticul aici, foarte, foarte bun pe daily, probabil va continua. Cross MACD, în sfârșit, sellerii cumva nu mai au atât de mult control pe daily și e posibil să vezi o urcare. Concluzia, ca să nu mă înjure lumea că am zis sus-jos, da, probabil Bitcoin va veni în perioada viitoare spre regiunea asta de aici, dar probabil va găsi rejectare. Asta ca să fie destul de clar pentru toată lumea. Hai să ne uităm și la weekly aici, EMA-urile. Același lucru, dacă ne uităm pe week la EMA 21, EMA îți vine în 88.000, 9 EMA îți vine în 90 de obicei, ai tendința de a retesta regiunea asta de aici. Hai să arătăm un pic ce s-a întâmplat în trecut, de exemplu. Nu știu, perioada asta de aici în care am urcat un pic peste, ai retestat regiunea asta, iarăși ai urcat un pic peste, iarăși ai avut corecție. Ceva de genul ăsta mă aștept sau, mai bun caz, ce ai văzut aici. În 2021, când ai cazul 21 EMA de 155, ceea ce n-am făcut momentan, ai venit spre nou, bam, rejectare, ai venit, de-abia aici ți-ai schimbat trendul, când ai venit a doua oară și ai închis peste nivelul ăsta și ai schimbat un pic trendul. Dar la prima tentativă mă aștept să fie rejectare, deci dacă îl văd peste 92, 93, mă aștept la rejectare de aici pentru BTC, înapoi și să testeze încă o dată 55 EMA, adică nivelul ăsta n-a testat, dar probabil dacă ăsta urcă spre nivelul de 80.000, e posibil să vezi ceva de genul ăsta de la BTC și să-ți formeze minim în urcare și să stea așa și pe urmă să-ți facă breakout de aici, ok? Cam asta. Cam asta, de 30 de ani tot zice vine cea mai mare recesiune, o să nimerească și la un moment dat, da, corect, dar când o să o nimerească lumea o să zică mamă ce dreptate a avut, pentru că or să vadă doar chestia respectivă, nu o să mai vadă că domnule a zis de 15.000 de ori că vine recesiunea. Ăsta ține-mă cu recesiunea, că nu ne mai sperie nimeni în 2025 că domnule vine recesiunea și trebuie să punem la saltea. Lasă, mai bine suntem investiți în piețe decât să punem la saltea. Asta a dovedit piața și din nou, dacă aveți, nu știu, prieteni, mai aveți după astea, bă, investițiile sunt excelente, de la orice vârstă, da? Cât mai fragede vârsta, cât mai bine poți să performezi. Și din nou, una să investești în aur, ce poți să faci? Când tu ai, nu știu, $1.000, $10.000, $30.000 să zicem, $50.000, $100.000. Ce poți face în aur? Că îți face 50% în 10 ani. Urcare, adică dacă e să te uiți istoric. Știi? Dacă ești Warren Buffett și ai miliarde, păi și eu aș pune în aur, aș pune în bonds, aș avea de multe companii, aș ține cash, că am foarte, foarte mult capital. Dar pentru cineva care, să zicem, ar vrea să facă nu bani la 70 de ani, să meargă în baston în momentul în care face 1.000.000 sau 2 sau 100.000 sau 500.000 sau cât vrea să facă, să ducă în baston la Monte Carlo sau să ducă în baston în vacanță, pentru cine nu vrea asta, riscul trebuie să-ți mai și asumi. Și prefer să-mi asum riscul să fiu în piață decât să-mi asum riscul să nu fiu într-o piață un pic mai speculativă, ok, cu toate că trebuie să ai și acolo ceva echilibru și să fac bani la 500 de ani, știi? Adică îmi place riscul versus recompensa, ok, din punctul ăsta de vedere, în ceea ce privește cripto și în ceea ce privește și anumite acțiuni, nu? Că așa făceam una, băgam în ETF-uri și nu ne mai interesa și ne trezeam la 60 de ani că aveam bani. Și ce făceam atunci? Că trecea timpul. Dacă nu vine AI-ul și nu cumva ne implantăm memoria într-un AI, ce facem atunci și s-a dus viața? Ce facem? Ne bucurăm de ea la 60 de ani? N-aș zice. Ar trebui să te bucuri de ea mai devreme și de asta e bine să-ți asumi riscuri mai devreme decât mai târziu. Okay? Acum, nu riscul să rămâi pe stradă, nu riscul să-ți vinzi nu știu ce pentru a investi, nu. Cât îți poți permite pe fiecare dip, dacă cumva tu crezi în chestia respectivă, nu te uita la analiști, nu te uita, bă, lovești-o și am scris asta aici. Ok, am scris asta aici. Cât îți permiți, ok? Cât îți permiți, nu trebuie să-ți permiți ca Warren Buffett. Am scris asta aici. Imediat vă arăt. Imediat. Unde era? Cred că pe aici. Da. Bun, deci am zis așa, dacă te uiți, nu e rău să-l înjuri pe Daniel Niță, e chiar ok, dar cel mai rău e să-l înjuri pe Daniel Niță să nu cumperi. Asta e foarte rău.
Pentru că atunci când piața o să urce și inevitabil va urca, o să-l înjur din nou că poate o duce prea bine și bea din nou moet pe live. Și s-a mai întâmplat asta, ok? Bă, mai bine mă înjurați acum și ok, nu banesc pe nimeni, nu e niciun fel de problemă. Înțeleg foarte bine emoțiile din piețe și toate cele, că nu sunt de aici de ieri de azi. Dar mai bine mă înjurați și cumpărați decât să mă înjurați și apoi să mă înjurați și în top. Adică ziceți, bă, de ce n-am cumpărat suficient, știi? E importantă asta, ok? E foarte, foarte importantă chestia asta și na, fiecare își face în final cât poate să investească, profilul de risc pe care își-l asumă, nu? Că dacă investești doar în altcoin-uri foarte speculative, poți să te aștepți să ai perioade de 1 an, 2, 3, 4 în care nu se întâmplă nimic. Poți să ai 3 luni în care îți face cât în 10 ani. Na, se poate, dar atunci tu ești cel mai bine, deoarece ți-ai asumat cel mai mare risc și faci cel mai mulți bani. Dacă ți asumi la nivel median, ai și Bitcoin, ai și Ethereum, ai și Solana, ai și speculative, mai speculative, o scozi la capăt mai devreme sau mai târziu, ok? Dacă n-ai risc prea mare, bagi în Bitcoin, bagi în alea sau te duci în aur și zici bag $1000 în aur și la 60 de ani fac bani. Sau bagi în ETF-uri și zici la 60 de ani fac bani și aia e, îți trăiești viața la 60 de ani, dacă îți mai dai coalifie pe mână, dacă te mai doare șoldul, dacă nu poți să te mai ridici de pe scaun. Ce aș vrea eu de la oamenii mai în vârstă, poate, aș vrea, bă, ce sfaturi ar avea ei la 60, 65, 70 pentru cineva care are 30? Ce sfaturi ar avea? Ar avea sfatul să bage în aur, să bage în ETF-uri și să facă bani la 70 de ani sau cumva să-și asume mai mult risc? Asta e o întrebare bună. Este o întrebare excelentă, aș zice. Bun. Bun. Stai, că am văzut aici un comentariu. E îngrijorătoare exprimarea despre tine însuți la persoana a treia, așa des cum faci. Și, păi, rămâi întreg la minte din piețele financiare. Mulți zic, ce ușor e pentru Daniel Niță, bam, face, drege, alea, bam, nu-l doare absolut nimic, nu face absolut nimic. Nu e chiar așa. Fiecare centimetru de live parcurs îți arde un neuron, fiecare gândire îți arde un neuron. Live-ul ăsta nu se face pe un prompter, se face cu gândire în fiecare secundă. Știi cum e la secunde? Bam, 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 bam. Gândește. Na, se mai sparg niște neuroni la un moment dat, se duc în direcții mai diferite, se poate și asta. Dar, nu știu, e mai frumos așa. Cel puțin mie îmi plac oamenii de genul ăsta, ca mine, ca să nu mai vorbesc de mine la persoana a treia, decât cei mai boring. Adică îmi place viața în stilul ăsta, să zicem, chiar dacă poți să ajungi și în diferite zone, poate că toată n-ai vrea să ajungi. Da, e în regulă, nu e niciun fel de problemă. Îmi place. Mai ales dacă activezi în piețele financiare de mai mulți ani, e imposibil să rămâi întreg la cap total, adică e foarte imposibil. Bun, te dai cu nămol, cum zice Chifoi. Da, ne dăm cu nămol și aia e, facem party că am făcut bani. Bun. Zici ceva de Seychai, imediat intrăm și aici. Ce vârstă ai? Am 33 de ani. Vârsta lui Isus. Bun. Am 33. Bun. Mai departe. Așa zice cartea de psihologie. Mai bine vorbești, zici, că așa fac eu, nu așa face Daniel Niță la Bun, asta înseamnă start de mâine sau poimine, nu sunt sigur. Zice, uite, Vicone Barbosa vine cu niște teorii pe care nu știu, cred că le visează undeva noaptea. Trebuie riscat. Dacă nu riști, cum poți să fii în față dacă nu riști? Asta zic, trebuie să și riști ceva. Bun. Mai departe, Marșlav Daniel, comunitatea te apreciază, nu băga în seamă. Nu bag în seamă, adică eu accept și hate-ul, accept și feedback-ul, unele chiar și le iau de bine, adică le cumva încerc să văd unde s-a greșit, ce s-a greșit, ca să nu se mai repete anumite situații. N-am niciun fel de problemă, e chiar foarte bine, trebuie să ai și acolo 1%, 2% de persoane care poate nu sunt pe aceeași linie ca tine, niciun fel de problemă. Bun, și eu tot 33, mulți înainte, bun, la Iași când vii, da o cafea. Sper să ajung și pe acolo la un moment dat. Guda care e tânăr ar spune în aur și ETF să investiți și bonds. Da, și în 30 de ani venim eu cu domnul Guda și facem petrecere în 30 de ani în care nu știu dacă mai pot să mai mă ridic de pe scaun, știi ce zic? Asta e.
Deci, depinde de fiecare. Cuiva poate îi place așa. Adică eu nu zic de asta, zic profilul de risc e foarte important. Că nu e pentru oricine traiectoria asta, știi? Un pic mai pe riscant. Nu e pentru oricine. Pentru unii mai bine așezat, știi? Să vadă că îi crește 5% în fiecare anual ce are acolo și să facă, nu știu, în 30 de ani să facă bani. Nu e nicio problemă acolo, dar nu e pentru mine, nu înseamnă că nu e și pentru alții care sunt pe cea. Poate să fie pentru tine acea slow growth. Bun. Repetiție. Bun. Am zis că n-am mai vorbit de politică azi. Știi, adică e ca meme-ul ăla, stă Daniel Nița acolo, încearcă să nu mai vorbesc despre politică și îi se umflă vena, știi? Bun. Bun. Daniel, ești investitor asta în cripto? Nu, am și acțiuni. Am și acțiuni și alte tipuri de investiții. Nu sunt 100%, dar nu am o diversificare mai mult de 3. Mai mult de 3 zone. Bun. Salutare, Daniel, o părere despre, uite, mai stăm un pic pe chat și mai facem imediat și niște analize. Cum îți schimbă părerea faptul că Saylor și Kiyosaki susțin non-stop pe X să cumpărăm BTC? Eric, Trump și Sachs, care sunt tot așa pro-cripto. Foarte bine pe termen lung. Pe termen scurt, ați văzut reacția pieței, adică reacția pieței ați văzut-o și voi, Dump după dump, deoarece asta, Trump a cumva deranjat anumite chestii la nivel economic. De asta, vezi dump după dump. Asta nu înseamnă că reacția prețului că scade, înseamnă că un asset este bearish pe termen lung. Aurul a scăzut an la rând, e bearish. Hai să ne uităm aici. Okay? Hai să ne uităm, domnilor, pe aur. Că toată lumea e cu aurul în gură. Acum v-am zis că va atinge 3000 de când era 2000. Da? Adică nu e niciun fel de surpriză din punctul ăsta de vedere pentru aur. Da, ne uităm la aur, da? Să zicem aici. Uite, să zicem că tu erai investitor în aur aici și se întâmpla asta pe aur. Asta aici, Veneai, erai în 2011, auzeai de la, nu știu, de la Kiyosaki, de la Peter Schiff, ziceai aurul este viitorul, deoarece aici ziceai, mamă frate, în 2005-2006 a stat bine, aici 2008 a avut o mică corecție și apoi a făcut Moon Baby imediat după. Și ziceai este viitor și cumpărai 1700-le. Cumpărai 1700, ziceai că să zicem 3000. Și să zicem 5000, nu? Ăsta era targetul tău și apoi s-a întâmplat asta. Te-ai dus, nu că te-ai dus la 3, te-ai dus la 1000. Te-ai dus la minus 45%. Numai că te-ai dus la 1000. Ai stat de unde ai cumpărat-o din 2011 până în 2020, în care te-ai entuziasmat din nou că se duce la 3000 și nu s-a dus. S-a dus înapoi la 1600 încă o dată și a stat în lateral până în 2023. 13 ani. 12 ani. Da? Deci a stat în lateral până aici. Înțelegi? Adică mai mult de 10 ani. Mai mult de 10 ani a stat în lateral și tu ți-ai făceai spre. Și ulterior s-a dus în sus. S-a schimbat ceva aici? S-a schimbat ceva aici cu aurul? Nu, doar prețul scădea. Atât. Prețul scădea și nu făcea nimic. Fundamental, aurul nu, absolut nimic. Extrem de bullish. Dacă te uiți la macro, uite aici ce s-a întâmplat pe aur din trecut. Uite aici, la fel ce ai și aici. Mamă, s-a schimbat ceva fundamental. Aici a stat din 79 până în 2006. Calculați voi. Deci să țineai în aur de aici, deci îl luai la 800, auzeai tu în 80 și inflația vine, trebuie să ne protejăm, Doamne, pică cerul, da? Asta era teoria. S-a dus în 824, ai luat aur aici. Fă tu socoteala din 80 până în 2000, cât e aici? Da, stai. Până în 2008, ia, zi-mi câți ani sunt până aici? Câți ani? S-a schimbat ceva fundamental cu aurul? Absolut nimic. Acum te uiți la ETH și zici, Doamne, de ce am cumpărat eu această monedă, că numai în jos se duce, vai de capul meu, ce am făcut eu să merit așa ceva, când tu colo, ultimul high a fost în 2021, adică nici măcar n-a fost în 1970 toamna, a fost aici desigur în momentul când a picat avea aceeași reacție, ziceai, de ce am cumpărat eu ETH și am luat la 3000, acum s-a dus înapoi la 1000, dă-n naiba că nu mai face absolut nimic. S-a schimbat ceva fundamental aici pe ETH? Care era diferența între ETH la 4000 și ETH la 1000? Niciuna, ok, mergem mai departe. Fast forward a venit aici 3800, 4000, ne-am entuziasmat, nu? Ne-am entuziasmat la aur că se duce, face drege, a făcut, s-a întors înapoi la 2000, vreo diferență între ETH la 4000 și 2000, nu? Iarăși aici entuziasmant a venit în regiunea asta, a picat din nou, s-a dus undeva la 1800, e vreo diferență, s-a întâmplat ceva de aici, ETH și aici? Nu, speculează piața, că domnule, că nu știu ce a făcut Vitalik, că nu știu ce, și-a luat iubită, că nu știu ce, că nu mai vrea, că nu mai face, că nu mai trece.
În același timp te uiți la macro. E schimbată aici structura la macro? Nu. Asta și aici, dacă observi. O perioadă mai scurtă până când a făcut all-time high. Da, poate să fie mai lungă. Întrebarea e, îți place când pică? Dacă răspunsul e că nu-ți place când pică, Vindo! Vindo că n-ai nevoie de așa ceva în viața ta. Adică n-ai nevoie de ceva când scade să-i zici, domnule, de ce ai scăzut? Fă! Știi? Adică trebuie să-i zici, vino să te pieptăn, vino să-ți dau cu pieptănul, hai să-ți mai dau ceva de mâncare, hai mai vino un pic la mine să te mai țin în brațe, cum mai ești, ce mai faci, cum te mai simți, hai să mai cumpăr una, hai să mai cumpăr două, hai să mai cumpăr trei, hai să mai cumpăr 5 și poate crește la urma urmei la un moment dat în timp. Dar dacă tu te gândești că aici e dezastru, păi dacă tu te gândești că aici e dezastru, de ce ai mai vrea așa ceva? De ce vrei așa ceva în viața ta? Vind-o, tat, bagă în aur, bagă în orice altceva, du-te în vacanță, adică n-are rost să-ți faci stres aiurea, știi, adică în ceea ce privește ETH aici. Lasă-i pe alții care vor ei și înțeleg și fac și drag aici, lasă-i pe ăștia să ajungă în regiunea respectivă, că tu n-ai nevoie, lasă-l pe Larry Fink, lasă-l pe Trump, lasă-i pe ăștia să acumuleze, tu n-ai nevoie de durerea asta, mare durere aici pe ETH, mare durere, da? Bun. Nu mai zic, la fel și pe Bitcoin și pe astea. Când prețul pică, domnule, pică cerul. Pică cerul, domnule, că a picat Bitcoinul, domnule. A picat Bitcoinul de aici, de la 109.000 a picat în 77.000. Vai, ce s-a întâmplat? Vine cea mai mare recesiune din istorie. La fel și aici. Vai, a picat cea mai mare recesiune din istorie. Vai, aici s-a terminat cu Bitcoinul. S-a terminat. Vai, aici s-a terminat cu Bitcoinul. Vai, aici s-a terminat cu Bitcoinul. Vai, aici s-a terminat cu Bitcoinul. Bă, că nu s-a terminat cu Bitcoinul, ok? Nu s-a terminat cu Bitcoin, nu s-a terminat cu ETH, nu s-a terminat. Lasă-i pe ăștia, tu n-ai nevoie nici de Bitcoin, nici de Ethereum, nici de Solana, nici de nimic, n-ai nevoie, lasă-i pe alții, că tu n-ai nevoie să înțelegi piața asta. Bun. Este posibil să ai alt consistent pe perioada verii. De ce nu? De ce nu? Like și reluăm cu 1,5x că nu te recunosc la viteză normală. Good a uitat că marile profituri le-a făcut cu assets de risc și apoi a început să vorbească de aur, bon și etc. Păi da, pentru că a făcut bani. Cum ar fi să vin eu să vorbesc, dar știi, am băgat și eu în aur, ne vedem în 2050. La revedere. Adică, da, logic. Odată ce faci bani, ce faci? De ce nu investește Buffett? Că îi ziceam lui Cristi Alsima. Îi ziceam, deci, păi, nu investește Buffett, ce-ți caute el în Bitcoin, ce-ți caute el în criptomonede când are miliarde? Ți-ți mai ardea de Bitcoin și de criptomonede când avea miliarde? Ce treabă, mă? Eu să stau, să văd cum pică Bitcoinul 50%, să-mi fac griji că dispare compania, ce? Lasă-mă că pun eu cash, pun în Apple, în Mac 7 și în alea și stau liniștit eu la urma urmei decât să speculez toate prostiile astea. Nu? Exact asta ai fi zis. Exact asta zice și Buffett, că n-are nevoie. E după nevoie. E după nevoie. Bun, mai departe. Apropo, BlackRock ia BTC și ETH și ca să le dea mai departe ca ETF-uri și de acolo face profit. BlackRock nu cumpără neapărat ei personal acel Bitcoin. El cumpără pentru clienții lor. Adică BlackRock e un fel de brokeraj, dacă e să o luăm așa. Adică ETF-ul ăla iau clienții lor, ăia zic vrem Bitcoin. Bine. Ăia zic vrem să vindem Bitcoin. Bine. Acum, desigur că și BlackRock cumva se mai gândește să le mai dea niște sfaturi. Mai vine Larry Fink, mai face o pagină, 2-3, zice Bitcoin trebuie 3% alocare, mai zice ETH trebuie 1% alocare, mai zice chestii care influențează investitorii ăia să bage sau să scoată. Acum, desigur, BlackRock mai are diferite fondulețe, mici, micuțe, mai are MicroStrategy vreo 14-15%, BlackRock deține tot ce se poate deține în mare parte, dar ei în mare parte nu ei cumpără Bitcoin, ci clienții lor, care sunt clienți mari totuși. Bun. Dacă investești clar că e posibil, dacă doar economisești, nu prea are cum să zică cineva cu un salariu de 2500 lei că vrea mai rămâne cu și nici bani de mâncare nu ai aici. Depinde, se poate și cu sume mici. Dacă băgai un leu în Bitcoin pe bear market, erai pe plus. Dacă băgai în ETH și tot pe plus erai. Și în momentul de față. Inclusiv acum la 2000, dacă băgai pe bear market, erai pe plus. Erai cu un leu. Destul de bine, a zice, că ai fi acumulat destul de mult. Dacă continui și acum cu un leu în ETH sau în Bitcoin încă vreun an de zile, tot se simte la un moment dat. Trebuie să încep de undeva.
pentru cei care zic că n-au bani. Nu există. Am mai zis-o. Iarăși mă repet. Am mai repetat asta de 11.000 de ori. Nu există să nu ai să investești. Ai bani de țigări. Ai bani să-ți iei Coca-Cola, care face bine, face excelent. Ai bani? Ai cel mai probabil odată să-ți iei. Ai bani, nu știu, să-ți iei un desert. Ai bani să-ți iei un covrig. Ai bani. Adică ai bani. Sunt chestii pe care poate nu le dremuiești suficient. Dar un leu tot poți să faci rost. Adică sincer, un leu poți să faci rost dacă nu ești pe străzi și pe străzi poți să faci rost de un leu. Adică trece, dar el îți cer un leu, îți dă, poate. Sau 10, că se mai dau, adică cerșetorii poate fac mai mulți bani decât mulți, dacă e să o luăm așa. Nu e vorba de mental, de asta e vorba, de mental, pur și simplu de mental, nu e vorba că nu poți să faci, e vorba că cumva te zici, am 2500, nu pot să fac, poți să faci ceva extra pentru a putea face leul ăla în plus pentru a-l băga și la un moment dat se va simți. Bun. Mai departe, păi niciodată nu cumpăr niciodată nu cumpără pe banii lor. Păi da, dar dacă ei să o iei așa, tot banii lor sunt, având în vedere că ei dețin stake în toate companiile astea. 15% în aia, 10% în aia, 17% în aia. Dar clar, ei cumva sunt o formațiune în care sunt câteva trilioane, ei iau bani la investitorii ei și ei investesc. Adică banii respectivi, desigur, au și ei investitori, au și ei anumite chestii. Dar da. Bun, pentru moment a urcat piața, domnule Niță, corect. Daniel, mai vedem ETH sub 2K? Probabil. Dar dacă nu mai vezi sub 2K, ce faci atunci? Dacă de aici se duce la 10.000, ce faci atunci? Zici, Doamne, de ce nu am cumpărat mai mult și pe urmă la 10.000 tot pe Daniel Niță îl înjur că de ce n-ai cumpărat mai mult? Este? Bun. Zice aici Claudiu, dacă vreți un profit frumușel în bear market, nu știu, n-am văzut, trebuie să văd aici. Bun, hai să vedem. Cumperi doar BTC, ETH, BNB, atât. Da, s-au ținut bine pe bear. Pe bear e destul de clar că s-au ținut bine. Toate le-am avut în portofoliu, un procentaj destul de bun pe bear market. E destul de clar, dacă vrei să play it safe pe bear market, alea sunt. Poate mai fi câteva care au putea fi adăugate, care au rezistat bine. Mai vedem ETH sub 1,8K. Dacă aș avea globul de cristal, aș zice că mai vedem măcar ETH sub 2000 măcar o dată. Că asta vorbeam aici. Dacă ne uităm la ETH, probabil ciopul va continua, chiar dacă ăsta urcă până în 2500. Nu văd cum n-ar continua măcar o perioadă ciopul ăsta, adică de aici. Deoarece nu poate să fie neapărat ușor, știi? Aici multă lume nu prea apasă, știi, să cumpere ETH. Și am zis-o și o zic respicat în continuare. Bă, eu aștept poate un pic mai jos ETH aici, dar dacă tu nu ai suficient, nu e nimic de așteptat. Adică, din punctul meu de vedere, nu e sfat financiar. Dacă n-ai suficient ETH în momentul de față, ce aștepți? Adică aștepți să ducă și mai jos, cum a așteptat Bitcoin la 3.000, 5.000 și nu s-a întâmplat? Adică dacă n-ai suficient ETH, ce te ține, știi? Adică ce te ține să mai acumulezi un pic acolo, un pic acolo și vezi ce se întâmplă, dacă mai testează 1800 bine, dacă nu. Dar cred că sub 2000 va mai retesta, adică nu cred că ăsta e finalul, cu toate că weekly începe să arate într-un fel dacă te uiți aici, dar nu cred că, chiar dacă face bounce de aici, mai departe. Aici era ușor, nu era când era la 890, aici se duce mai jos, nu, s-a dus în 2000, aici era ușor la 1080, nu e, s-a dus direct în 2000 din nou. Pare că seamănă un pic, 2000 aici, 2000 aici, dump. Aici măcar n-ai ținut trendul, din păcate zona de 2000 aici. Multe bănci acum aveau target de la 10.000 pentru ETH anul ăsta, au scăzut la 4, ceea ce mi se pare ok, adică 4.000, 5.000 all-time high anul ăsta încă e posibil, adică încă e posibil în ceea ce privește ETH. 10.000 anul ăsta nu e posibil, adică e foarte greu din zonele astea de jos. Noi am văzut multe în cripto, dar pentru 10.000 ăla anul ăsta e foarte complicat de realizat pentru ETH. Bun. Nu mai crede nimeni, deci imun. Păi da, dacă ne uităm aici, deja a devenit situația destul de bearish, deoarece dacă îi dai omului bearish o perioadă, devine foarte bearish, nu? Hai să ne uităm aici, de exemplu am mai pus niște pool-uri, ne uităm imediat la ele. Imediat aici. Bun, dacă ne uităm, deja e bine. Încă mai e timp să vinzi ETH peste 2000 sau nu-l mai vedem niciodată sub 1763.
45% au zis niciodată sub 1763, încă ai timp să vinzi, adică mulți cred că peste 2000 aici e de vândut, ceea ce din nou e bine, vrem să vedem mai mult, vrem să vedem 60% aici, 70% aici și atunci da, ai putea zice că da, zona aia poate nu mai e retestată niciodată, adică în ceea ce privește ETH, cum n-a mai fost asta dacă ne uităm în trecut, care? Păi aia de 100 unde am și cumpărat de dolari. De aici, nu? Asta, 92 sau asta, 82 de aici, care n-a mai fost retestată din 2018, asta n-a mai fost retestată din 2020. Poți să ai și cazuri de-astea, dar trebuie să ai cumva mai multe chestii pe macro ca să poți să zici asta. Aici ai avut COVID-ul, ai avut printatul de bani, aici la fel ai avut dump-ul pe Bitcoin și apoi ai avut bounce-ul destul de mare în 2019, aici destul de bine, Jerome Powell un pic mai dovish în 2019, aici aveți ceva de genul ăsta. Dar din nou, dacă tu, asta am zis, păi, e simplu, tu te gândești, ăsta a picat din 4.000 în 2.000, dacă nu-ți place, Vindo, pentru că nu e pentru tine. Pur și simplu nu e. Poate e altceva, dar nu e pentru tine. Dacă te gândești, mama a picat din 4.000 în 2.000, hai să mai cumpări, e pentru tine. Stai pe ea, zilnic, stai pe ea săptămânal, stai pe acolo, să duce mai jos, stai pe ea, stai acolo. Stai pe durere, când e în durere, stai în zona respectivă pe ea. Nu când își revine din nou să duce la 4.000, atunci nu ai nevoie de acumulări. Bun, singurul Snoop-ul plâng pentru tine, nu știu ce s-a întâmplat pe chat, la vârfuri locale nu am scos nimic, nici în martie 2016, nici în decembrie. Poate ideea ta era să nu vinzi, adică să vinzi mai târziu. Ce vreți că am făcut? Am mai adus bani de acasă. Păi înseamnă că ai încredere. Asta denotă încredere, asta denotă că depinde în ce ai și investit, știi, adică depinde ce ai și investit. Eu am mai retras și am zis asta public în decembrie, pentru că nu știam exact ce va face Trump, adică era o probabilitate bună să facă lucrurile cât de cât ok, dar era și o probabilitate mai slabă ca pe asta pe care o vedem acum să deranjeze prin aceste tarife, ceea ce am decis să scot ceva lichiditate care mă ajută acum în momentul de față că nu mai e pe zero, ceea ce e excelent. Bun. Stai cum stă cloșca pe ouă. Păi, nu, trebuie să tatonezi. Dacă vrei să ajungi undeva, să-ți formezi un stack de monede pe oricare monedă ai vrea, nu trebuie să stai pe ea, trebuie să o analizezi, trebuie să o iei cu ușurelul, trebuie să o împingi un pic de la spate ca să ajungi unde trebuie la un moment dat. Bun. Merită să investești pe platforma Revolut. Revolut a devenit ok din punctul meu de vedere, dar nu e chiar super crypto-friendly. Mai sunt altele crypto-friendly, cum vezi aici. Ai XF, ai Binance, ai altele mai mari pentru cripto. Ai Coinbase, ai Crypto.com, ai multe. Bun, dacă ai pus banii pe care îți permis să-i blocați all good. Da, uite, asta e mai bună. Banii pe care ți-i permis să-i blochezi, nu să-i pierzi, deoarece nimeni nu intră cu ideea de a pierde în nicio investiție. Adică dacă tu intri cu ideea de pierdere direct, atunci mindset-ul tău e greșit. Acum, dacă te gândești că banii ar putea rămâne blocați o perioadă, e o gândire bună, că poate să rămână, piața poate să rămână cumva diferit de fundamentals, de fundamente și de ce se întâmplă la nivel de reglementări bune și tot, poate să rămână invers o perioadă de timp și de-abia apoi după un an de zile poate să-și dea drumul deodată. Trebuie să reziști pe perioada aia foarte, foarte negativă. Bun. Zici că pușcăm un 3x pe alți de aici. E posibil și mai mult, dar cum văd eu, e posibil să mai ai încă o perioadă de sus-jos, până când cumva îți vine o perioadă mai de lichiditate. Perioada aia, cumva, preview ar putea să fie în aprilie, în care ai putea să vezi ceva urcări pe zona de altcoin-uri, dar poate nu suficient cât ar vrea piața. Dar aprilie se preconizează pe asta momentan. Bun. Are rost să mai facem analize zilnice pe diverse alți atâta timp cât momentan prețul lor este corelat cu prețul BTC? Nu toate. De exemplu, te uiți la Dimension și vorbeam de DIM, de exemplu, că e într-o zonă bună istoric dacă ne uităm la DIM.
din USD mergem pe Binance. Și a și venit pump-ul de aici, un pump destul de mare. Asta probabil o să vedeți pe mai multe monede, deci s-a mai întâmplat și în trecut, mai ales în regiunile astea, de jos, de tot. Da, nu înseamnă că se face direct aici. Da, e posibil să formezi un bottom aici în ceea ce privește DIM, după ce a picat în cap din regiunea asta de 8 de aici, foarte, foarte mult. Aici, clar, poate să vină buyeri și au și venit aici pentru Dimension, ok? Deci contează să identifici chestii de genul ăsta, de exemplu Cake. Dacă ne uităm la Cake, același lucru, uite, un bottom structural destul de bun aici pentru Cake în regiunea asta. Se duce direct up only? Nu, dar ulterior probabil ăsta va fi nivel de reacumulare aici pentru Cake și ulterior poate să facă asta și atunci poți să te poziționezi într-o zonă de risc mai low pentru a avea zona asta take profit 5, zona asta de 10, 13, 24 pentru a putea face ceva profitabilitate. Adică te mai uiți și individual, de exemplu la BIM, că tot vorbeam de el. Aici, nivelul ăsta, foarte, foarte bun. Aproximam că probabil va avea un bounce. Da, vine, probabil chiar în regiunea de 8, 009, 0092, rămâne de văzut, regiunea asta de aici. Ok? Și vedem ce se întâmplă, dar e improbabil să-ți facă direct up only până aici. E foarte probabil să-ți facă asta o perioadă înainte să-ți urce măcar nivelurile astea superioare de aici. XRP-ul în continuare extrem de bine aici, atât timp ține 1.8, probabil va veni din nou mai sus cu timpul XRP-ul, decent, după ce desigur a fost stablecoin 6 ani, adică, na, uite-te aici, stai așa, uite să-ți dau la XRP aici, că îmi zicea cineva comentarii, Daniel Niță, nu mai vorbești acum de XRP, că nu mai este stablecoin, dar nu mai e, după ce a stat din 2017 până aici, în 2024 în lateral, nu mai e, dar până aici a fost stablecoin. Dar până și ăsta și-a revenit. Adică până și ia să vedem cât a stat. Ia stai. A stat 370 de săptămâni. 370 de săptămâni în care ziceai și îl înjurai și îl făceai și îl băgai și nu știu ce. Dar a mai făcut asta și în trecut. Adică nu e să zici că XRP n-a mai făcut asta. Poate mai puțin a făcut aici decât acum. Dacă ne uităm la XRP aici. E totul vorba de cât crezi. Cât crezi aici? Asta este, așa că nu asta vreau date range, asta vrem. A stat aici, a 187, aici a stat 307, dublu, a stat dublu aproape față de regiunea asta de aici până când a început să urce, dar arată bine acum, arată bine având în vedere că ți-a găsit suport în 1.7, probabil va veni mai sus aici XRP-ul, rămâne de văzut cât de sus va merge acest XRP. Etena, aici, am luat Etena, am și anunțat unde și când, s-a dus aici, aoleo, de ce n-am luat mai mult, aoleo, acum a picat înapoi, cum o dai, nu e bine, dar, din nou, Etena vine într-o zonă bună, acum mai sunt șanse de regiunea de 26, sunt în continuare, atâta timp cât ăsta nu reia regiunea de 46-50 de cenți ca suport, ca să fie destul de clar, în continuare încă sunt șanse ca asta să-ți facă ceva de genul ăsta, îl aștept aici, nu. Am vândut regiunea asta, am reluat poziția, cum am zis, în 36. Dacă mai vine aici, mai adaug. Dacă nu, nu. E simplu. Solana. A atins targetul, a atins pe ăsta intermediar, 112 pe care l-aveam de aici, de când a spart nivelul ăsta de 160 și ceva, a testat 113. Mai vine în 79, e în continuare posibil până când nu reia nivelurile superioare de 178, de 165, nivelul ăsta de aici, vedem. Dar în primă fază probabil va rula, măcar în regiunile astea superioare și vedem ce se întâmplă de acolo. Da, cred că ăsta un minimum raliu mai are în ea. Asta cred că minimum raliu mai are în ea ca să mai scoată un pic de aici demonii din ea în regiunile astea superioare înainte să-ți facă un crash un pic mai mare. Ave, bun și ăsta aici, din nou. Am ratat Ave, că s-a întors la 160. Aici Ave, din nou într-o regiune bună, atâta timp cât ține 149, s-a întors bine. Dar când se întoarce e greu, că nu mai putem să cumpărăm în momentul când se întoarce. Fie nu mai avem lichiditate, fie credem că merge mai jos, fie, știi, adică sunt multe chestii. Noi retail-ul le avem mai greu decât aia care au miliarde, că la e mai ușor. Mai am bani, mai bag, la un moment dat urcă, știi, da, la retail mai greu un pic. Și retail-ul ce poate să facă? Să-și echilibreze și zona de cash, să mai aibă și ceva acolo, să aibă și mai multă răbdare și cumva să joace ciclurile mai pe termen mai lung. Bun, ca să poată să evite zonele astea de volatilitate și să se panicheze. SUI. 2.4 pentru SUI. SUI, singura modalitate în care voi mai intra în SUI e doar dacă face asta.
Am intrat prețul mediu 0,7 anunțat public, am vândut aici vreo 30% din el, mai am restul poziției. Acum, dacă ăsta face asta, mai iau. Poate îmi reiau poziția sub 1,5 și apoi mai adaug dacă se duce sub un dolar. Dacă ar face asta, ar fi mană cerească. Vedem dacă. Ăsta în continuare până când nu reia 3,2. În continuare e sub presiune aici la macro. Da, probabil va rula regiunea asta în perioada viitoare. Până în aprilie probabil vedem pe aici, pe regiunea asta după cum arată. Dacă ne uităm. Asta, regiunea asta de aici, care ar fi o urcare, hai să ne uităm cât i-ar fi de aici. Ar fi un 26, 28. Poate să spună și într-o zi SUI, adică nu e mare lucru. Da, SUI din nou are ceva utility. Aici pentru SUI. SEI, ca să fie destul de clar și cred că a fost și în trecut, pe ăsta l-am ratat aici. Și când mă zic că l-am ratat și ne uităm și la SEI, îi zic că i-am zis lui CryptoSDL și am zis că mi se pare interesant, am vrut și eu să cumpăr aici, în regiunea asta, vorbim de range-ul ăsta, ceea ce privește SUI, când s-a listat undeva prin regiunea asta pe aici, în 20 de cenți, n-am mai luat, s-a dus în 1 și ceva, n-am mai luat deloc. Am zis că poate mă interesează dacă se întoarce în range-urile astea de jos, dar între timp, făcând o analiză, am zis, bă, nu-mi place atât de mult SEI, îmi place mai mult SUI. Și am decis să iau SUI, ceea ce am și anunțat. Am zis că nu mă interesează SEI, cred că mult mai bun SUI din multe perspective și așa a fost în final și nu mai vreau. Acum, mai vreau? Nu, dar aici din nou ești în regiune de bottom, inclusiv pentru ăsta aici, în regiunea asta, desigur aici, 21. 14, 10, din nou regiune de bottom, nu mai vrea nici naiba aici, da? Probabil și ăsta va rula 35, 36, 40 de cenți, mai devreme sau mai târziu. Fetch, preț mediu 50 și un pic de cenți pentru Fetch, luat aici anunțat public, înainte să fac asta, n-am vândut deloc, absolut deloc, deoarece credeam că merge un pic mai sus decât regiunea asta de 3, am fost un pic greedy, n-am vândut. Acum, am mai acumulat aici? Nu, dar dacă vine în 30 de cenți, din nou macro level excelent și probabil va încerca ceva de genul ăsta. Vedem dacă ăsta e bottom și mai testează 30, rămâne de văzut momentan până când nu reia 73, încă e o probabilitate să mai vezi poate un leg down aici pentru Fetch înainte de remontadă. Am mai făcut Fetch asta? Zici că n-am mai făcut-o niciodată. Hai să vedem, adică hai să analizăm dacă am mai făcut asta de aici. Trebuie să mai căutăm acum și monede ca Fetch. Acum a făcut minus 98% aici, aici a făcut minus 79%, aici a făcut minus 80%. Aici a făcut minus 94%, aici a făcut minus 72% și acum, șoc și groază, magie vrăjitorie, a făcut minus 84%. Nu e să zici că nu am mai făcut așa ceva, această criptomonedă. Nu e niciun șoc și de aici probabil va avea o remontadă sau poate de un pic de mai jos. ETH, parcă vorbim de el, zici că n-am mai făcut. Hai să ne uităm aici ce a făcut. Ia. Aici a luat în bear market minus 94, dar înainte de bear market aici a luat minus 68% înainte să îți ruleze mai sus. Aici a luat minus 66%. Aici a luat minus 65%. Aici a luat minus 60% înainte să facă all-time high. Imediat după. Și acum, șoc și groază, suntem toți șocați de ce a făcut ETH și îl aruncăm la coș, doar minus 50 și un pic la sută. Nici măcar n-a făcut minus 60, care e media, care ar fi 1500-1700 aici pentru ETH și pe o cădere normală pentru această monedă. Chainlink, hai să ne uităm la Link. O să ai suficient când o să vezi pe monitor Chainlink a făcut all-time high? Din punctul meu de vedere nu o să ai suficient. Dar ce a făcut Chainlink? Hai să ne uităm ce a făcut Chainlink aici, la macro. Arată rău? Foarte rău. Foarte rău arată. Foarte rău. Seamănă un pic cu Silver, că de-aia ziceam. Bum. S-a făcut nivelul ăsta de aici și acum se tranzacționează similar. Sperăm să nu stea 15.000 de ani în lateral, dar seamănă cât de cât cu argintul ca și traiectorii de grafic. Ai avut zona asta de aici, ți-a stat în lateral, hopa, un an și ceva, puteai să acumulezi range-urile astea. A urcat, a retestat, 8, aici, din nou maxim în urcare, dacă se poate observa, stă mai bine decât ETH la nivel macro. Stă mai bine decât ETH aici, Chainlink, dar nici n-a avut așa mare volatilitate.
cum a avut poate ETH, chiar și aici, în nivelurile astea, când a făcut all-time high. Dar revenind, bullish sau bearish? Din punctul meu de vedere bullish, volume, aici un pic lipsește din perspectiva asta de volume. Da, când o să auzi Chainlink a făcut all-time high, vei avea suficient? Asta e întrebarea. Că va veni și nivelul ăla, va veni și știrea aia, Chainlink face all-time high aici. Din nou, într-un nivel decent, mai ales sub 10. Dacă să duce sub 10 din nou, aș mai vrea. Am prețul mediu 13 și un pic. Apropo, o să fac update la portofolii pe Patreon săptămâna asta. Aici, bun. Vreau să văd dacă se mai întâmplă ceva, nu se mai întâmplă nimic momentan. Bun, deci bine, în continuare, minim în urcare, cum zice Jerome Powell, ușor, mai faci odată asta și ușor poate face asta, știi, și nu mai vezi graficul. Și zici, domnule, cum, in hindsight, adică dacă te uiți în trecut, zici, wow, e excelent. Acum, sigur, există și riscul să facă asta, să stea aici, există și riscul ăsta pe care trebuie să ți-l asumi. Domnule, domnișoară, doamnă, adică trebuie să ți-l asumi și pe ăla, că nu e neapărat că poate să ducă doar up only, știi? Poate să mai facă și asta de aici, adică e destul de greu să întoarcă aici, să stea aici, încă un an, 2, 3, în regiunile de jos, da? Trebuie să înțelegi riscul, dar riscul e în favoarea ta aici, dacă te uiți la acest grafic. E pentru tine aici riscul, atâta timp cât ține nivelurile astea, pentru tine riscul aici, pentru Chainlink, ok? Bun, și eu acumulez, mai ales dacă se duce sub 10. Acumulez în continuare. În ZK Sync, mă uit să văd dacă a fost ceva super chat-uri, ZK Sync. ZK Sync probabil se va duce 8, 9, 4, 9, 7 și probabil rejectare de acolo. Theta, probabil se va duce peste 1, 1.08, 1.11. Am făcut și un update-ul de Mega Market Update de ieri, tot așa live, 2 ore și ceva, cu cei din Patreon. Vorbeam de același lucru, probabil și ăsta va avea o urcare de aici din regiunea asta, tot ești în regiunea de depresie momentan pentru altcoinuri. TIA aici îți dai seama că nu mai vrea nimeni, nu mai crede nimeni, e absolut perfect, îți face o reacție pe care eu am mai văzut-o și e un scenariu bullish aici pentru TIA, mai ales că din nou a avut fake out sub nivelul de 3, iar s-a respectat regiunea asta, probabil se va întoarce din nou spre 4, când se va întoarce aici e foarte bine dacă ar lua 4 suport și atunci mai va target 9-10 pentru TIA sau măcar zona de 8 aici, binișor, volume, tot ce vrei, n-ai urcare aici pentru TIA, dar tot lipsește în ceea ce privește TIA. Bun. Ce ar mai fi aici de analizat? Pe astea mari, goldul l-am analizat. Probabil și goldul va veni peste 20 în perioada viitoare, odată cu Bitcoin un pic mai însușată, cu ETH un pic mai sus. PITH și el într-o regiune cât de cât bună aici de macro reacumulare. Probabil va începe din nou spre 20 ușor. ARB-ul similar, toată lumea le-a vrut aici, nimeni nu-l mai vrea aici, deoarece graficul arată urât și nu vrem grafice urâte, nu? Vrem doar să desenăm frumos, dar din nou probabil și ăsta va rula 42, poate cine știe 55-60, cu timpul probabil ăsta se va întoarce peste 1, poate chiar spre 2, DOT. Uite la Polkadot, a retestat nivelul ăsta de ți-a venit să vomiți de 15 ori, 3-6 de câte ori ți l-a retestat. Aici l-a mai retestat odată ca să cumva să nu fii mai, cumva să fie avut ceva în gât care n-ai dat afară, știi? În Polkadot. Bun, altceva, ce mai vedem? Axelar. Din nou, și axelarul destul de bine spre zona de bată, cum ceva volume aici, probabil vei avea o urcare. Toate graficele îți arată că probabil aprilie-mai vei avea măcar o remontadă aici, pe termen scurt, poate median, dar nu știm neapărat dacă o va ține, vedem atunci. Dar atunci o să aveți și oportunitatea, dacă v-ați tras mediile în jos, cumva să mai vindeți din aceste monede sau să treceți în ceva în care poate credeți mai mult și atom probabil va veni un pic mai sus aici. DXY între timp ce face? Corectează. După ce a încercat aici un mic pump, corectează. Probabil se va duce la 0. Glumesc, probabil se va duce undeva la 127. Bun. Se poate analiză pe Ondo și Render. Poate ne uităm. Hai să ne uităm la Ondo. Oricum vreau să mă uit și pe urmă luăm super chat-urile la rând și încheiem aproape 3 ore aici. Vă mulțumesc frumos tuturor pentru că ați fost pe acest live. Vă apreciez maxim că încă rezistați pe momentele astea, momente dificile. Oricine v-ar spune, dacă nici măcar Jerome Powell nu știe ce urmează. Adică e momente dificile. Da, asta nu înseamnă că trebuie să renunți. Trebuie să mergi și așa târâși cum ești. Trebuie totuși să mergi înainte. E foarte important. Bun. 0,86.
aici pentru Ondo. Din nou sunt greedy la nivel de Ondo. Ăsta era un nivel din nou interesant sub 0.8. Ar fi interesat 0.65, 0.53, dar nici lichiditatea nu e atât de mare, adică nu pot să cumpăr orice aici. Ok, vreau să mai păstrez ceva lichiditate în spate în caz că poate vine crash-ul ăla mai mare și atunci vreau să mai am ceva de băgat, nu doar de uitat cum pică piețele. Anotăm aici Binișor, dacă ne uităm la un daily, probabil va rula și ăsta în 0.971, după cum arată momentan, cu minimum un care aici. Probabil ai vedea și pe ăsta măcar un 21 MAG, 93 de cenți, vedem de acolo. RSI arată și el bine poziționat. Weekly RSI și el cât de cent aici. Pentru Ondo. Hai să vedem dacă mai fost ceva super chat-uri din trecut, ca să nu mă înjure lumea. Imediat mă uit. Bun, n-ar trebui să fie prea multe. Avem 9 roni aici de la Capa Gula Boy. Good job, ETH to Demon, mersi Dragoș. Un super chat enorm aici de 100 de roni de la Răzvan Axinie, mersi, much love. Și Ondo Render. Hai să ne uităm și la Render. Nu uitați butonul de like dacă v-a plăcut acest live. Render, binișor, am tot vândut din el ăsta, în nivelurile astea superioare, am vândut chiar și în 10 ceva Render. Din nou vine într-o regiune de demand, regiunea fiind de 2.9 dacă te uiți istoric aici pentru Render. Dacă ne uităm și pe time frame-urile mai mici, probabil va rula înapoi spre regiunea de 4.8 aici. Vedem ce se întâmplă în range-ul ăsta, dar cam atât. Nivel macro, reacumulare pentru Render e undeva măcar sub 1.9 până în regiunea de 1.3. Ăsta ar fi macro range de acumulare pentru Render dacă ar veni până aici. De aici am mai putea să zici că mai pompează în 4.7 și ar merita riscul din punctul meu de vedere în ceea ce privește ăsta. Bun. Merge bine. Bun, mai departe, ce mai vedem aici? Butonul de like îl găsiți aici. Stai 2 secunde, că nu mai e butonul de like. Nu-i dăm lui Jerome Powell like sau îi dăm? Hai că îi dăm, că a fost mai dovish decât se aștepta piața. Poate o ducem în 2000, ar fi excelent dacă n-ați apăsat. Aș aprecia foarte, foarte tare pentru efortul de 3 ore pe care l-am pus aici. Și desigur, dacă nu sunteți subscriber și priviți acest live, aș aprecia din nou butonul de subscribe, deoarece încercăm să creștem cât de cât canalul ăsta. Bun. Patreon aveți aici 20% reducere pe prima lună. Aveți danineță.ro, faceți cont, mergeți secțiunea dashboard, vedeți asta. De aici vedeți secțiunea asta foarte bună și o să crească. Secțiunea asta cu mult mai multe chestii în viitor o să fie bombă. O să fie bombă de bombă secțiunea asta de aici. Okay? Bun. Mai departe, avem desigur Xview, avem discount 70% NordVPN, aici folosesc NordVPN de mult. Puteți să vedeți și voi dacă apăsați pe NordVPN aici deal-uri foarte, foarte bune prin link-ul ăsta, puteți să le vedeți și voi, aici pe NordVPN. Ce mai avem? Desigur acțiuni și ETF-uri, dar mai ales ETF-uri, dar și acțiuni în eToro, aici le puteți găsi, portofele reci, calde, puteți găsi aici, desigur puteți găsi și Discord-ul, vă invit pe Discord la conversație. Bun, am zis așa, Render și ce mai era? Mai era Ondo și Render. Bun, le-am făcut pe amândouă. Hai să vedem ce ar mai fi de analizat aici, ce mai vrea chat-ul să mai analizez. Bun. Gala, da. Să știi că Gala, cineva ieri la update-ul în Patreon pe cereri, pe analize, mi-a dat Gala și dacă te uiți la Gala aici, îți arată ceva fenomenal. Îți arată că din nou cel mai probabil ești într-o regiune de bottom aici. Uite la Gala ce a făcut aici în regiunea asta. Din nou. A venit 2022 aici. A venit bottom-ul. Bam, Gala cumva ți-a atins nivelul ăsta de 0.16. Bottom. A venit 2023. Bottom. A venit 2024. August. Bottom. A venit 2025 martie. Oare? Dar astea vechi cumva, aceste fosile îți arată un pic pe unde ai putea fi. A dat tot înapoi din 6 cenți de aici, din 6 cenți de aici, din 6 cenți de aici. Adică cumva îți arată că din nou ești predispus la un bounce care se cumulează cu tot ce am vorbit mai devreme și cu luna aprilie și cu toate cele. Un bounce care ar putea veni până în 3.3 aici pentru Gala, care din 1.8 ar putea să fie un 2x aici, similar cum ai văzut în 2023. Probabilitate bună.
Sau cum ai văzut aici din 2024. Un pic aici chiar ți-a urcat un pic mai sus. Dar da, Gala din nou spre bată. Din nou spre bată. Așteptări mari de la Gala, nu știu dacă poți să ai neapărat. Mai sus poate de 27 de cenți macro de la asta. Link îl văd un pic mai sus pe termen scurt. Am zis mai devreme, dacă văd toată piața mai sus aici până la final de săptămână sau săptămâna viitoare. Și pe ăla îl văd un pic mai sus. Bun, ce ar mai fi de o analiză pe Musk? Vedem ce mai face Musk. Am o mică poziție în portofoliu de risc pentru Musk. Vedem ce face. 2, ok. Pare că și ăsta găsește un fel de bottom aici, acest Musk. E posibil să-l vezi din range-ul ăsta de jos încă o dată spre zona superioară. Poate cine știe ulterior chiar testează regiunile astea. Dar a mai pierdut un pic din dinamică Musk. Dar probabil din nou să vină un pump aici. ADA și LTC. LTC-ul, hai să vedem ce zice fosila asta de LTC. 93, ne uităm și la ETH BTC imediat. Bun, bine. Bine, ți-a rejectat nivelul de 140, dar pare că din nou îți face acea schemă pe care ți-a făcut-o aici. Din nou pare că îți dă tendință de a urca spre 113, binișor. MSTR, da, MSTR cumva ți-a arătat că Bitcoin probabil va urca, am analizat asta și în Patreon, 304, putem să vedem aici că și înainte de corecție MSTR-ul ți-a corectat înainte și înainte de pump MSTR-ul ți-a urcat. Dacă e să facem o analiză, asta ar însemna 92.000 pentru BTC, aici 92.000. Ok, pentru BTC. N-a atins încă range-ul ăla, dar în post-market vedem că este pe plus aici, în 0.25, poate voi nu vedeți de capul meu, dar e în continuare pe plus. E posibil să vină înapoi în regiunea asta de aici. Dacă asta este wyckoff, e posibil să vezi asta de la MSTR, pe un wyckoff un pic mai extins, cu target 157, dar înainte poți să facă all-time high, aici, înainte de chestia respectivă. Am văzut multe grafice de genul ăsta care de obicei așa pun topurile. Dar e de analizat, vedem ce zice în zilele viitoare acest MicroStrategy. Bun, mai departe. Am analizat cam tot ce se putea analiza, zice, la nivel un pic mai macro, inclusiv Solana, ETH BTC, nu ne-am uitat atât de puternic. ETH BTC, da, păi și până și ETH BTC, adică ești în macro range, vorbeam până și asta, că te uiți, a făcut aceleași mutări macro, aici la minus 86% și a făcut bounce mare, aici are minus 73%, nu e nimic de nefăcut. Bun, dar ne uităm la RSI, din nou în zona de bottom, la asta și la spot ești în zona de potențial bottom și capitulare aici. Dacă ne uităm și la stocastic același lucru, divergența bullish există și pe ETH USD și pe ETH BTC și pe ETH USD, pe toate, ok? Dar nimic nu schimbă până când nu urci măcar peste 273, a zice 3 nivelul ăsta de aici, adică trendul să ți-l schimbe la nivel mai macro. Pe ăsta. Deci cineva de AEVO, nu? AEVO, da, de la păcănele astea poți să te aștepți la urcări de aici. AEVO probabil înapoi 19 cenți în perioada viitoare. Posibil să te aștepți ce a făcut DIM să facă și AEVO la un moment dat. 18-19 cenți aici. Da, mai sus de atât mai complicat în ceea ce privește AEVO. Aici, bun. Bun, mai departe. Se poate Solana mâine ETF, tot mâine discuț Trump Crypto. Da, e un event mâine, am văzut, dar ce tip de ETF? Nu cred că e spot, o fi futures, că spot n-a zis. Bun. La cât încep DCA pe out pe NIO? Hai să un pic la NIO, cred că este anul chinezesc. Și am mai zis asta pentru aceste acțiuni chinezești, DCA out pe NIO. DCA out pe NIO ar fi doar dacă urcă peste regiunea asta de aici, de 13-15, începând DCA out aici. Cred că asta măcar pot să fac. Și apoi mai am nivelul ăsta de aici de 24. Cine știe, dacă ăsta face full reversal de aici, poate să meargă chiar foarte, foarte aproape de regiunea asta de top de aici. Probabil va avea soarta asta, dacă cumva face asta. Dar din nou, binișor aici ca poziționare. BABA arată și ea excelent aici. În continuare arată foarte bine BABA, 177-210, peste nivelul ăsta poate mă gândesc la ceva, dar BABA arată prea bine arată BABA aici, prea bine. Not, mai trăiește? Ia să vedem. Da, foarte aproape.
Foarte aproape de demand, foarte aproape de demand de aici. Vedem că a avut o reacție un pic înainte, dar totuși cred că va veni aici 0014001. Și de aici NOT ar putea face 10x până aici. Adică ar putea face din nou toată mutarea asta pe care a făcut-o Binance aici pentru NOT. Mai are un pic, dar atenție la risc bine aici pentru NOT. Ca risc recompensă. Bun, bun. Altceva. Ce mai vedem aici? Filecoin tot în bottom e, adică n-ai ce analiza pe fil. Adică tot în zona de bottom ești aici. Tot din nou, la fel ca Polkadot, ți-a testat nivelul ăsta, la fel ca Gala, la fel ca toate. Bulul e aici, e departe momentan, e $9, e la un 3x distanță. La 3x distanță. Bun, ce ar mai fi pe acțiuni înainte să ieșim? Următorul live nu știu când va fi, dar vor mai fi probabil videouri scurte, că am văzut că v-au plăcut gen asta de aici, dacă mergem la Daniel Niță, adică la mine, ca asta de aici. Vor mai fi de genul ăsta, vor mai fi de sigur și probabil vine unul despre acțiuni mâine, ce acțiuni mă uit în perioada viitoare, dar și altele, pe alte subiecte. Posibil să încep să zicem un playlist pe zona de politică, geopolitică, separat de zona asta de live, dar rămâne de văzut. Nu zic că nu mai discutăm și pe live de chestii politice câteodată, dar poate e mai bine să le delimităm în mare. Ok, bun. Despre politică vom mai vorbi. Am văzut că erau câțiva pe chat care ziceau votez Georgescu. Ce să mai votezi Georgescu? Că nu mai poți să mai votezi Georgescu. Acum este Simion. Știți foarte bine opinia mea despre Simion. De la turul 1, de acum un an de zile. Okay? Dar nu revenim la politică. Bun, mai departe. Hai să ne uităm să vedem cum a închis Nasdaq-ul. Bine a zice, a atins nivelul de volatilitate așteptată, ia să ne uităm. Nu, dar poate îl va atinge până vineri. Nivelul de volatilitate era 20.171. Aici depinde ce mai zice Mr. Trumpo. 1% aici pentru S&P, nivelul de 5700 poate îl vedem. AMD-ul nu mă convinge în continuare. Asta e AMC-ul. Vedem AMD-ul. Vedem dacă mă convinge. Bounce da. La macro nu mă convinge, dar la bounce l-am mai analizat și ieri în Patreon. Nu mă convinge AMD-ul până când urcă peste 117. E o probabilitate în continuare să vezi înainte de bottom 70 pe ăsta, pe AMD, și vedem ce se întâmplă de acolo. Din zona respectivă, la nivel de corecții, VIX-ul corectează aici, putem să-l vedem nivelul de 29, corectează din nou după ce ai avut mai multe sperieturi aici în piață, dar n-ai trecut peste 29 aici. Coinbase, da, în continuare, Coinbase încearcă un bottom aici cu un nou minim în urcare față de septembrie-august 2024, din nou aici încearcă un minim în urcare. Frumos! Tesla, la fel foarte aproape de nivel de bottom, în continuare 183, a fost 223, poate încă un ultim dump, dar și asta foarte aproape aici. Foarte aproape. Nvidia un pic mai bearish, aici poate se întoarce 95 în prima fază. Amazonul un pic de urcare, probabil 199. Hbar, ce vreți să ne uităm la Hbar? Hbar. Hgraph. Hbar. Păi e bine că Hbar USD măcar a avut pumpul ăsta. Doamne ajută, că erau mulți prinși de aici. Dacă țineți minte din ciclul precedent din 2021. Bine că a atins nivelul ăsta. Excelent, dar și ăsta, după cum vezi aici, s-a făcut niște retesturi mamă. Aici. Adică de mai multe ori înainte să facă mutarea asta în 37. Dar mai bine ca multe la nivelul, că a trecut peste nivelul ăsta de aici de dezechilibru din 2022 și a tranziționat un pic mai sus. Dar asta e nivel de take profit aici. Ar mai fi 83, da. Pe termen scurt probabil se va întoarce în 27-34. Stai, ne-am uitat mai devreme. Ok. Că CRO, ne uităm și la CRO și ieșim deoarece is late în România 10.45 CRO și asta pare că formează din nou o zonă cât de bottom aici, dar riscul mai mic e sub 6.
6 până în 5 nivelurile astea de aici, dar ulterior și ăsta probabil va pompa în altcoin season și va închide chiar nivelul de 33 de cenți până în 45 cu o probabilitate bună. Poate să dureze un an de acum încolo până când face asta, da, dar e destul de bună probabilitate la nivelurile astea de aici, mai devreme sau mai târziu. Comunitate, stay safe, much love. Ne vedem pe live poate săptămâna viitoare, nu știu dacă facem duminică, dacă nu se mai întâmplă nimic wow, dar o să mai facem ceva videouri offline, așa că dacă nu ați apăsat clopoțelul, vă rog, dacă nu ați intrat în Discord, vă rog, dacă nu ați intrat în Instagram, pe Instagram aici loviți Instagramul puternic, Real Daniel Niță aici, ok, puteți să vedeți acest profil Real Daniel Niță. Dacă n-ați lovit puternic Twitter-ul, acum se numește X, îl vedeți și pe ăsta aici, la fel Real Daniel Niță, aici ne auzim, în Discord ne auzim, în Patreon ne auzim în fiecare zi, aveți aici în descriere și toate linkurile de care aveți nevoie, vă rog să le consultați aici în secțiunea de descriere. Cam atât pentru astăzi, aș aprecia, nu aproxima un like aici și salut și pe cei din reluare. Rămânem pe poziții pe perioada asta mai incertă, va trece, cum am făcut și până acum și au trecut și toate până acum. Ne vom bucura din nou împreună, n-am niciun fel de îndoială. Întrebarea e cât de mult? Cât de mult o să ai atunci? Asta este întrebarea. Stay safe, much love. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.
Wow.